Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut pe multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. My colleagues and I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. You know what? I'm not leaving. I'm not leaving. I'm not fucking leaving. The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. So nowhere. They go nowhere. They go nowhere. They go nowhere. Bum, baby! Suntem live! Seara de Cripto, episodul 42 din sezonul 7. Magie, vrăjitorie cu Donald Trump la datorie, deoarece ieri, ce să vezi, a fost conferința Bitcoin din Nashville și până și Donald Trump, candidatul republicanului la președinție și fostul președinte american, a fost acolo și a vorbit. Acum, desigur, voi da opinia mea despre ce s-a întâmplat acolo, și cu bune și cu rele, ca de fiecare dată imparțial. E bine oare că un candidat la președinția SUA vorbește despre Bitcoin, vorbește despre cripto? Este ceva adevăr acolo sau e doar ceva de marketing, de a atrage votanți și nimic mai mult? Când o să ajungă acolo, nu o să facă absolut nimic. Acum, îți dai seama, Satoshi, dacă ar fi în viață, cine știe, poate este uitându-se la ce s-a întâmplat ieri, îți dai seama, Donald Trump
fostul președinte american, a vorbit despre Bitcoin la o conferință Bitcoin cu mii de oameni, au venit, desigur, s-au uitat milioane de oameni la acea conferință și au auzit de ce are de spus Donald Trump despre Bitcoin, ceea ce a fost incredibil. Numai la asta că se gândea Satoshi în 2000, nu știu dacă se gândea că Bitcoin va ajunge atât de departe. Acum, nu știu dacă i-ar plăcea, știi, deoarece aici vorbim despre descentralizare, vorbim despre toată chestia asta, vorbim ceva care să ne ține departe de guvern, adică guvernul să ne ține departe de banii noștri. Acum pare că guvernul vine din ce în ce mai puternic pe turnantă pentru acest Bitcoin. E bine, nu e bine, de ce prețul nu este la all-time high în momentul de față, având în vedere că Donald Trump a vorbit despre Bitcoin, totuși a atins targetul meu undeva aproape de 70.000, v-am zis, regiunea aia să fiți atins 69.5, 69.7, e posibil testat, dar cel mai probabil corecție. Multă lume s-a entuziasmat, gata, mergem la all-time high, nu e chiar atât de ușor. Avem nevoie de lichiditate și avem nevoie să scăpăm de acei shorți din, știți foarte bine, în partea fondurilor care tot fac aceeași manevră în momentul de față, până când nu vom vedea ceva claritate din partea lor acolo, cineva să vină cu un buy puternic ca să-i terorizeze. Nu știu dacă vom trece atât de rapid de zona asta de 70.000, posibil din nou să stăm în lateral. Dar nu știu cum ați văzut voi partea asta ieri, poate mulți dintre voi v-ați uitat. Dacă nu, analizăm să vedem ce s-a întâmplat. Din nou și cu bune și cu rele, ca de fiecare dată pe acest canal de YouTube, suntem imparțial sau încercăm să fim imparțial la ce s-a întâmplat ieri. Deoarece acum se pune foarte mare preț că Trump va câștiga. Dar dacă nu va câștiga, imaginați ce se va întâmpla dacă nu ar câștiga, având în vedere că toată comunitatea cripto îl susține în momentul de față pe Trump să câștige alegerile. Dacă cumva nu câștigă, oare ce se întâmplă cu toată piața de cripto? E ca și cum avem un singur punct de failure, știi, de greșeală. Dacă Trump nu iese, nenorocire ar fi, nu? Cel mai probabil, dar vedem imediat. Are șanse Trump să câștige? Are, dar sunt și ceva șanse acolo să nu câștige. Și dacă nu câștigă, îți dai seama ce se întâmplă. De asta nu trebuie să ne punem, nu știu, șansa într-un candidat sau celălalt. Fiecare are lucrurile lui și zice lucrurile alea pentru probabil a atrage votanți. Nu știu dacă e ceva și real în spate. Nu știu dacă Trump, el știe ce înseamnă cripto sau îi pasă lui atât de mult de Bitcoin când ne pasă nouă, comunității în general. Dar lăsați aici pe chat niște comentarii dacă vreți să discutăm despre asta, dacă nu vorbim despre jocurile olimpice sau nu vreți să vorbim despre jocurile olimpice. Nu știu, mie nu-mi pasă de mult, dar dacă vreți să vorbim și despre jocurile olimpice, se poate întâmpla. Bun, Black Swan zice aici Marius STF, e groasă dacă intervine ceva, dacă nu câștigă e nasol. Exact, dacă nu câștigă, ce se întâmplă cu tot spațiul de cripto? Ce se întâmplă mai departe? Dacă câștigă Kamala, știi? Acum ați văzut și din partea lui Kamala că ar fi așa ceva tragere și pentru ea, pentru cripto. Incredibil. Bă, noi ăștia nebuni. Dar cu ceva timp când ziceam că acest Bitcoin, cripto în general, va ajunge acolo sus, la nivel de instituții, la nivel de guvern, la nivel de țări. Nu, bă, toți sunteți niște nebuni. Ce să vezi? Uite că pare că se întâmplă din ce în ce mai mult. Că vorbește Trump, că o să vorbească și Kamala, că vrea, că nu vrea. Bă, sunt milioane de oameni care dețin cripto, deci sunt în partea aia, știi, de interes, sunt un grup de interes în momentul de față pentru votanți, ceea ce e incredibil. Totuși, uite că s-a întâmplat. Bitcoin este acolo în discuție, cripto este acolo în discuție la nivel înalt. Instituțiile dețin cripto, băncile dețin cripto. Toate zonele astea importante de tech dețin cripto, toată lumea deține cripto și Bitcoin în momentul de față. Mai mult Bitcoin și poate și ceva ETH. Vorbim și despre dezamăgirea ETH, deoarece cred că este dezamăgire, nu? Având în vedere că majoritatea dintre noi avem așteptări poate mai mari. S-a întâmplat ceva acolo, nu va mai performa Ethereum deloc sau va performa un pic mai târziu. Discutăm imediat, eu nu mi-am pierdut încrederea în ETH și cred că după ce această presiune de vânzare din partea Grayscale se va termina, cred că vom vedea și acolo ceva lucruri pozitive, deoarece cred că s-a ajuns la os pentru cei care au încredere mare în Ethereum. S-a ajuns hate-ul la os în momentul de față, având în vedere că până și Solana, care este un contracandidat pentru ETH, performează în momentul ăsta. Un hate incredibil în zona aia, dar din zonele astea de hate de cele mai multe ori ai explozii foarte mari, mai ales când hate-ul ajunge la un top. Trump habar nu are de cripto, măcar să nu deranjeze. Nu știu dacă habar nu are habar așa, dar nu știu cât crede el ce zice acolo. Vom discuta imediat ce a zis.
unul dintre lucrurile importante pe care le-a zis a fost că în prima zi de mandat, țineți-vă bine, îl va da afară pe Gary Gensler și toată lumea a nebunit. Toată lumea a nebunit în sală, toată lumea a început să aplaude, deci a zis exact ce trebuia. Deci îți dai seama că și-a făcut un pic temele pe zona asta. Nu atât de mult cât m-aș fi așteptat eu să-și facă, dar și-a făcut temele în legătură cu Gary Gensler. Și a zis că în prima zi îl va da afară. I will fire Gary Gensler. Bam, și a zis-o de 2 ori. V-a plăcut asta, hai să mai zic o dată. Showman de săvârșit acest Trump, ca de fiecare dată, știe să atragă masele, știe, are o parte asta de oratorică, de discurs, are ce-i trebuie acolo și are și oameni pe lângă el să-i spună ce să zică. Acum, uitându-ne la ETF-ul ăsta, știm foarte bine că Gary n-a vrut să-l aprobe, dacă țineți minte. Țineți minte că n-a vrut să aprobe nici pentru ETH, dar l-au forțat ăștia. Și aici mă zic la ăștia, zic BlackRock. Ați văzut, nu? Că ăștia l-au forțat să-l aprobe. Acum, nu știu, cine știe, poate într-o chestie de asta, întorsătura sorții, poate Gary Gensler, de fapt, el era Bitcoin Maxi și a zis, pun ăștia gheara și pe Bitcoin, înțelegi? Ia să nu pună, nu aprobăm niciun ETF. Știi? Adică cum ar fi să privim 5-10 ani de acum încolo, înainte să privim faptul că, Gary Gensler poate a încercat să protejeze de fapt Bitcoin prin neaprobarea acestui ETF și desigur, odată cu ETF-ul ăsta, toată manipularea care vine odată cu ETF-ul respectiv. Cum ar fi să ne uităm? E așa improbabil? Vedem, încă se joacă din punctul meu de vedere, dar din nou, primul lucru pe care a zis, gata pe Gary Gensler nenorocim, îl dăm afară, asta zis Trump. A zis to the moon, asta mai zis, a zis Bitcoin to the moon. Adică a zis exact ce voia să audă comunitatea în mare parte. Deci asta vrea să audă to the moon, vrea să audă Gary Gensler dăm afară. Ce era important, știi? Chestia aia cu Bitcoin Reserve, adică rezervă de Bitcoin națională a SUA, știi? Pentru Bitcoin. Aia v-am zis că nu o să fie chiar așa, că multă lume s-ar fi așteptat, gata. SUA cumpără 100 de Bitcoin pe zi, 1000 de Bitcoin pe zi, nu știu, să anunțe Trump ceva de genul ăsta. Nu. V-am zis că atunci ce probabil va anunța că din Bitcoin aia pe care SUA îi are, undeva la 13 miliarde de Bitcoin, nu va vinde și cu aia va începe o rezervă. Acum n-a specificat cât va cumpăra SUA, dacă va cumpăra SUA, a zis că poate va mai adăuga. Dar a dat-o așa exact ca un politician, adică n-a zis cu subiect și predicat, față de Kennedy Jr. care a zis că da, dacă vine el, cumpără SUA nu știu câți Bitcoin. Sigur, Kennedy n-are nicio șansă în momentul de față să câștige președinția, Trump are o șansă. Dar e destul de clar că asta net pozitiv. Acum are șanse Trump să o facă, adică să ajungă acolo, să facă acea rezervă de Bitcoin, cum e de aur, cum e de petrol în momentul de față, dar probabil va dura ceva timp și eu zic multe luni de zile sau chiar ani. Chiar ani. Nu știu dacă în mandatul lui se poate întâmpla. Eu zic 2, 3, 4 ani până când o să ajungă SUA poate să aibă o rezervă de genul ăsta, chiar dacă planul este acolo. Nu se va întâmpla peste noapte. Totuși, pozitiv că totuși Bitcoin este în discuție, dar mai e mult până departe. Mai e foarte mult până departe. Bun, deci astea sunt câteva chestii cheie pe care le-a zis. Le așteptam câteva dintre ele. Până și asta cu rezerva de Bitcoin națională în SUA o așteptam, dar nu la modul că va cumpăra SUA, ci la modul că cu Bitcoin ea pe care îi are SUA nu o să-i vândă, plus că am mai zis asta, Bitcoin nu se vinde. Bine, asta știam și noi. Trump a zis ce știam noi cu 5 ani de zile sau 6 ani de zile. Larry Fink a zis ce știam noi cu 5-6 ani de zile. Am mai zis că Bitcoin va trece de capitalizarea aurului. Ce am zis noi cu 5-6 ani de zile. Adică dacă vă uitați la dănița cu 5-6 ani, fix asta zicea. Adică 2018, 2019, 2020, pare că acum vine la rezultatul ăla și Trump și Larry Fink și toți ăștia, ok? În zona asta. Acum, mulți zic că nu o să poată Bitcoin să treacă de capitalizarea aurului, ca în momentul de față undeva la 10 trilioane. Eu zic că se poate, adică nu mi se pare atât de exagerat. Exagerat mi se pare ce a zis Michael Saylor, că Bitcoin va urca la cât a zis, nu mai țin minte, 30 și ceva de milioane pe Bitcoin, 60 de milioane pe Bitcoin, care ar fi 1000 de trilioane capitalizare. Asta mi s-ar părea un pic dezaxat. Acum nu știm dacă Bitcoin ajunge la capitalizare, îți dă seama că aurul și de fapt dolarul în mare parte se va devaloriza foarte mult. Adică ca Bitcoin să ajungă la 35 de milioane în, în 30 de ani sau ceva de genul ăsta, să fie greu. Acum astea sunt date așa din nimic, adică fiecare poate să vină să zică, eu cred că Bitcoin se duce la 1 miliard, la 1 trilion, n-au bază, plus că asta se poate întâmpla în 30 de ani. Peste 30 de ani
cine naiba știe dacă mai suntem aici pe planetă, adică e timpul atât de lung încât nu are niciun fel de rost. Da, nu-mi plac aceste predicții și Sailor pare că o ia așa pe lângă în momentul de față, deoarece o predicție pe 30 de ani, bă, lasă-mă cu o predicție pe 30 de ani, că în 30 de ani cine știe, în 30 de ani câți ani o să am? O să am 60 ceva de ani, adică na, lasă că e foarte departe, îți dai seama că toată lumea uită ce a zis el în 30 de ani. Deci asta nu, da, 49 de milioane sau cât naiba zis. Acolo nu mi se pare relevant. Dacă se întâmplă, o să înseamnă că dolarul nu o să mai fie ce e în momentul de față, nu o să mai aibă niciun fel de putere și o să fim în hiperdaia, inflație, cum a zis, balajică și ăla la fel. 1 milion pe Bitcoin până la final de an. S-a dus? Nu s-a dus. Toată lumea a zis și-a amintit, mamă, Balaj a zis, Balaj a făcut. Bă, dar nu s-a întâmplat. Exact, ăștia sunt la polul opus cu influencerii anti-cripto, pe care mai vedem și în România, care zic că se duce la zero. Adică o dau în extrema cealaltă. Unii zic că se duce la 0, unii zic că se duce la 70 de milioane. Bă, probabil adevărul este undeva la mijloc, cel mai probabil. Adică nu poți să nici în guralul ăla care zice de 15 ani, gen că se duce la 0, da? Și nici în guralul ăla care zice că se duce la 70 de milioane. Trebuie să rămâi cât de cât balansat, știi? Asta e important. Important e ca prețul să urce pe termen lung. Bă, uite, dacă v-aș întreba acum ceva. Poate mulți dintre voi, mamă, am făcut ceva bani, dar nu suficient din Bitcoin, din cripto, poate am avut prea multe altcoin, mi-am asumat risc, poate vine și rândul meu, fac și bani cu altcoin-uri, dacă vine altcoin season, toate cele. Dar simt așa o dezamăgire, mă, dacă v-aș întreba. Deci, acum suntem în 2024. Dacă în 2030 ați avea 10x pe portofoliu, bă, ar fi rău? Nu știu, vă întreb, ar fi rău? De 10x de aici pe tot portofoliu, ar fi rău? Eu zic că nu ar fi rău deloc. Sunt șanse ca în 10 ani să ai 10x? Păi eu zic că da, chiar dacă investești în Bitcoin, chiar dacă investești safe în Ethereum, chiar dacă poate te joci cu niște altcoin-uri pe acolo, tot sunt șanse că dacă investești și te ții de plan, în 10 ani, poate chiar mai puțin, poți să ai acel 10x. De asta zic, gândiți un pic mai pe termen mai lung, dar nu ca Michael Saylor în 30-50 de ani. Lasă că atunci murim, adică nu e niciun fel de treabă. Adică în 30 de ani fac 60 ceva de ani, unii fac 70, unii fac 80. Bă, time frame 5-10 ani, acolo trebuie să te gândești. 5-10 ani, acolo e posibil, dar la 30, 35, 40 de ani, lasă-o încolo, că intri în zona aia de fond de pensie în care băgați bani aici, că în 40 de ani vi dăm noi, știi? Adică, na, e demență, dar din nou, asta e. Încercați să gândiți lucrurile pe termen un pic median lung fiind 50 ani în zona respectivă. Dacă mulți dintre voi ați avea 10x în 50 ani, ar fi incredibil, adică ar fi incredibil din punctul meu de vedere, ok? Deci de asta graba asta, să facem, să dregem, că vine aia, că nu știu ce, bă, istoria îți arată că aceste asset-uri tip Bitcoin, poate și Ethereum, poate și bursa, bă, cresc. De ce cresc? Pentru că se printează bani din neant, că vin crize de astea, că se pune capacul de fiecare dată, se printează din ce în ce mai mulți bani. S-a schimbat ceva? Bă, nu s-a schimbat nimic. Atât timp când nu se schimbă nimic, pe tine te interesează pe termen lung să faci bani. Și o să faci? Bă, din punctul meu de vedere, da. Adică că nimic nu s-a schimbat momentan. Bun. Păi nu, noi vrem 10x acum, nu în 20 de ani, n-am zis 20, 50, dar realist vorbind, uite-te Uzi, la orice alt asset, deci ai cripto, te-a nenorocit la creier, deoarece crezi că se face 10, 15, 20, 50x peste noapte, nu știu ce. Bă, asta ține o perioadă, dar nu ține la infinit, știi? Uite la toate celelalte piețe. Dacă ai face un 10x pe un portofoliu, păi ai pupa pământul, mamă, 10x în 5 ani de zile. Da, dă-mi. Adică, pur și simplu, dacă ți-ar promite cineva că în 5-10 ani ai face 10x, ce-ai zice? Nu, mersi, lasă că mă joc cu niște de-astea. Aici, nu știu ce, că poate fac eu mai rapid, că nu știu ce. Asta zic, aveți o idee un pic mai pe termen median lung, deoarece nu merg lucrurile chiar așa. În cripto, da, suntem câteodată în zonele astea de bull, câteodată poți să faci 50, 20, 50, 100x, dar din nou astea nu o să te ajute pe termen lung, deoarece o să prinzi drogul ăla și să zici, mamă, pot să fac în fiecare an, odată la 2 ani fac 100x. Nu merge chiar așa, ok? Nu merge chiar așa. Nu, poți să faci 10x, 20, 50x în 3 luni, într-un an, în 5 ani, bă, rezultatul trebuie să vorbească. Dar odată ce faci în 5 ani, pentru mine personal e mai bine să faci între 3 și 5 ani acel 10x curat, decât să-l faci în termen scurt și să prinzi drogul ca la păcănele și apoi să mai pierzi mai departe banii respectivi, ok? Că mulți nu știți să aveți risk management în momentul când faceți X-urile respective, ok? S-a văzut asta.
Bun, cum scapi de drog? Păi, prin a nu mai avea emoții când investești, adică când investești pentru că nu trebuie să fie, mamă, câți bani fac acum, câți bani fac peste 3 luni, ce Lambo mi-au, ce alea, bă, trebuie să fie investițiile plictisitoare, trebuie să știi de ce investești în chestia aia și atunci o să fie mai ușor pentru tine să poți să o managerezi și psihologic și toate cele, să nu mai treci prin roller coaster și prin toate chestiile respective, ok? Prin care treci cel mai probabil în momentul în care investești prea mult, investești odată tot, nu investești pe termen median, nu investești pe termen lung, că mulți zic, mamă, investesc pe termen lung, termen lung fiind 2 luni. Nu există termen lung sub 2 ani, adică termen lung sub 2 ani. În cripto, în ciclurile precedente puteai să zici, mamă, investești pe termen lung 1 an. Acum nici, dacă investești în Bitcoin Ethereum trebuie să fie minim 2-3 ani ca să poți să ai anumite rezultate. Că cei care, dacă investeau în 2021 în Bitcoin, tot au avut rezultate, că tot au investit în Bitcoin Ethereum și poate altcoin-uri un pic mai alese. Cei care au investit doar în altcoin-uri și au dat la o parte Bitcoin și Ethereum încă n-au luat rezultatele, deoarece încă n-am ajuns în zona aia de hype masiv a pieței. Va veni, eu cred că da, cred că vine și rândul lor care au investit doar în altcoin-uri. Numai că acolo din nou e aceeași problemă psihologică. Faci bani rapid, faci bani pe stradă, nu știi să-i păstrezi. Nu știi să-i păstrezi. Vrei să bagi și în aia, schimbi în aia. Când vine acel moment când lucrurile cresc exponențial deodată, nu știi să o manageruiești de multe ori. Cred că va veni momentul ăla, da, deoarece istoria are tendința să se repete, societatea nu este diferită deloc, lichiditatea nu este diferită deloc, modalitatea cum lichiditatea merge în piețe nu este diferită nici de data asta, cred că va veni, dar când va veni îți dai seama că întâi trebuie să terorizeze piața, nu să creadă că nu se mai întâmplă, că nu mai vine și pe urmă vine deodată chestia aia în care majoritatea deja au renunțat, ok, fie la Ethereum, fie la altcoin-uri, fie la orice altceva. Acum, vorbim de Ethereum, Ethereum e peste 3000, bă, eu nu pot să fiu supărat că Ethereum este peste 3000, având în vedere că Ethereum a fost 900, 1200, 1500 acum ceva timp, ok, nu pot, adică mai ales nu cred că pot să zic că mamă ce supărat sunt. Poate să zic că sunt supărat că poate n-am făcut mai mulți bani dacă țineam de exemplu Solana. Dar asta e și important să ai Bitcoin, Ethereum, Solana și toate cele, ca să ai un pic o balanță acolo. Deci sigur nu poți să ții atât de mult în Solana cât ai vrea să ții în Ethereum, deoarece are capitalizare mai mare Ethereum și cât de cât stă mai stabilă. În caz că vine ceva mai volatil, Ethereum va sta cât de cât mai ușor față de Solana, care va avea din nou căderi destul de masiv. Dar și pe urcări Solana se va descurca mai bine, că are capitalizare mai mică. Dar asta e bine să ai cât de cât împărțit. Cred că Ethereum își va reveni? Da, cred că Ethereum își va reveni și cred că va fi cel mai hated în raliu, adică o să fie un hate mare acolo când doar Ethereum va rula. Nici măcar probabil Bitcoin nu va rula în momentul ăla când Ethereum va rula. Cred că va fi destul de hate, mare hate, deoarece în momentul de față mai vorbesc cu oameni, au ajuns la final, au zis gata, mai Ethereum, las că-l vând. Mulți, am vorbit cu mulți, deci în ultimele 2-3 săptămâni se întâmplă ceva incredibil. Mulți vând Ethereum pentru Solana, pentru Bitcoin, pentru orice altceva, ok? Orice altceva, ceea ce e un semn bun. E un semn bun. Și eu le-am zis, bă, nu vindeți tot, ok, am înțeles, vindeți o parte, nu știu, poate nu vrei să vinzi tot, știi? Adică mai lasă acolo, că poate la un moment dat piața se întoarce și performează doar nu mai performează, dă-o încolo că am ținut-o, nu mi-a performat, vreau să schimb în Ethereum. Bine, hai să vedem ce se întâmplă mai departe. Vreau să schimb în Solana. Mulți schimbau în Solana. Vedem. Bun. De acord și eu, măcar un ciclu trebuie trecut. Bagă un bull, bagă un bear și după aia se simte ceva experiență. Foarte bună informația gratis. Da, informația este gratis, o puteți asculta de fiecare dată când veniți pe acest live. Dacă apreciați, loviți butonul de like, facem live-uri, nu contează câți oameni sunt pe live. Că sunt 2, că sunt 5, că sunt 10, că sunt 60, că sunt 1000, că sunt 2000, că sunt 3. Bă, nu mă interesează pe mine, mă interesează în mare parte calitatea. Și nu mă opresc. Pur și simplu stăm aici, mi se pare o perioadă foarte importantă, când multă lume nu mai are chef, nici să acumuleze. Eram acum 3 luni, toată lumea, ce acumulez, ce fac, ce acumulez? Ați văzut cum era pe chat? Toată lumea, hai să intrăm în aia, hai să intrăm în aia, hai să intrăm în aia, hai să intrăm. Acum nu mai e nimeni. Nu mai e nimeni să zică, intrăm în aia acum, după ce a picat, nu mai intrăm în aia, încă nu mai e atât de sexy aia în momentul de față, nu știu, TIA, nici Ethereum, nici SEI, nici SUI, nu mai vrea nimeni, nu mai, gata, nu mai vrea nimeni nimic, deja s-a ajuns la os, nu mai vrea nimeni să audă din nou de cripto, lasă-mă că poate crește, nu știu ce, acum e momentul și o să vorbim despre câteva altcoin-uri pe care mă uit în momentul de față pe ele. Acum la altcoin-uri trebuie să înțelegeți, riscul la ele e mai ridicat decât dacă
dacă investești în Bitcoin, Ethereum sau poate alte capitalizări mai mari. Și am mai vorbit despre asta. Eu n-am mai mare expunere de 5% în portofoliu. Overall, câteodată mai oscilează. Poate am un 7, 9, 10 în altcoin-uri, dar în afară de Ethereum, ca să excludem Ethereum, pentru mine Bitcoin și Ethereum nu mai e un altcoin. De când s-a aprobat acel ETF, nu mai e un altcoin pentru mine, dar în rest, acolo trebuie să fie maxim 5-6% dacă vrei într-un portofoliu cât de cât echilibrat, dacă vrei să fii echilibrat. Dacă vrei să fii la risc, poți să eviți Bitcoin, Ethereum și celălalt de celălalt, dar pe urmă nu poți să plângi, să zici, bă, nu mi-a performat portofoliul. Păi n-ai cum să plângi, pentru că tu ți-ai asumat riscul să investești doar în altcoin-uri și aștepți momentul când vei primi și tu răsplata, dar poate să dureze momentul ăla pentru care primești tu răsplata și dacă n-ai un plan bun de acumulare pe 3-4 zone, nu o să ai un preț mediu bun ca momentul în care vine acel bull și pentru altcoin-uri să poți să iei foarte mult value. Și contează ce faci după ce iei acel value din altcoin-uri, ok? În ce treci, în ce faci cu capitalizările, ce faci în momentul ăla cu banii pe care îi faci, în ce îi ții și tot așa. Adică sunt chestii de gândit acolo. Dar în ceea ce privește Bitcoin, a fost la 16-15 mii. N-am acumulat bottom-ul exact, că nu așa se face. Eu nu sunt youtuberul ăla să vă zic, bă, am luat bottom, nu s-am dat all-in în bottom. În niciun caz, nu o să vedeți asta pe acest canal. Dacă asta vreți, bă, nu e aici. Nu e aici, deoarece nu există așa ceva. Există poate una, două persoane care au noroc odată să cumpere exact bottom de toți banii și să zică all-in. Astea sunt prostii, nu există. Dar dacă cumpărai de la 30.000 în jos, cum am făcut, primul mai 30, apoi a fost zona 25, 22, 20, 16, iar 18, iar 20, iar 25, tot era bine. Adică am preț de la 20 un pic de mii, acum am în momentul de față. La fel și ETH, acumulai pe zonele alea, acum stai liniștit. Adică care e? Acum stai liniștit, dacă ai un preț mediu pe Bitcoin la 20.000, dacă ai un preț mediu pe Ethereum undeva în zona de 1500, 1600 să zicem, bă, care e stresul? Care e graba în momentul de față ca piața să crească? Nu e nicio grabă, ok? Dacă ai structural vorbind portofoliu așezat bine. Dacă ai luat o Solana, nu știu, în zona de 8, 10, 20, cum am luat mulți dintre noi, ok? Și ai ținut. Care e povestea structural? Nu e momentul. Sau un BNB sau... Nu e niciun fel de grabă. Graba e dacă te-ai aruncat prea mult să cumperi prea sus altcoin-uri. Acolo e graba. Să vină, mun, să vină. Păi nu se întâmplă așa, ok? De cele mai multe ori, oricum v-am zis că suntem decalați în ciclu, am fost decalați, acum a venit spre realitate la începutul anului cu acel all-time high fake pe care l-am avut pe Bitcoin. Nebunia ar trebui să înceapă, realist vorbind, între august, noiembrie, decembrie. Acolo undeva ar trebui să fie o zonă de nebunie, dacă se leagă și cu tăiere de dobând, dacă se leagă și cu ceva bun venind pe turnate, cum ar fi Trump în prima fază, ai putea să vezi în zona aia mai multă lichiditate în piață. Sunt semnale pentru zona aia. Sunt semnale momentan pentru zona respectivă să ai ceva bubuială, inclusiv pe altcoin-uri, ok? Și ai văzut asta din S&P 500, deoarece se face o mică rocadă de lichiditate. Ies banii din companiile astea un pic mai mari și intră în companiile astea un pic mai micuțe momentan. Nu atât de mult, dar se va întâmpla și mai mult de atât după ce vom vedea probabil o tăiere de dobândă și mare parte din piață va muta și acolo. Companiile mici și mijlocii, spre deosebire de companiile mari, trebuie să facă los de lichiditate, ok? Companiile mari au cash flow, au lichiditate, deja companiile mici se bazează și ele pe credit mai mult și creditul, având în vedere că este scump, e un pic greu, ok? E un pic greu pentru ele, dar în momentul ăla când vei vedea companiile mici că poți să accesezi și ele un credit mai bun, o să poți să vezi și acolo ceva capital care se strânge spre regiunea aia, spre acele acțiuni cu risc mai ridicat și atunci o să poți să vorbești și același lucru despre cripto. Țineți cont de ceva, ok? Mulți zic în momentul de față că nu o să mai avem bubuia, că nu există bani suficienți, ok? Asta e, nu există bani suficienți, bă, există. Ei sunt doar consolidați în alte poziții în momentul de față. De exemplu, să luăm bursa americană, Magnificent Seven. Câte trilioane sunt în Magnificent Seven? Adică în companiile alea 7 mari de tech, trilioane de dolari și cred că merge spre 10 trilioane. Dacă e să le iei pe toate, mult peste 10 trilioane, mult. Nu mai cred că Apple are deja 3 trilioane și Nvidia are 3 trilioane. Deja avem 6 acolo, dacă mai pune și Microsoft încă 3, mult peste 10 trilioane. Aveam noi
în celelalte zone, 2015, 2008, 2017, aveam noi atâtea trilioane de dolari în piețele astea? Bă, nu aveam atâtea trilioane de dolari, ok? Acum, fiind toate trilioanele astea consolidate în companiile astea micuțe, îți dai seama când capitalul va ieși de acolo deodată câteva trilioane, ăla trebuie să intre undeva, nu? Logic, că nu poate să stea în cash, trebuie să intre undeva. Și unde, de obicei, unde intră? În zona asta mai speculativă. Să vedeți atunci, când se va face rocada între astea, companiile astea 7 și alea mici, să vedeți păcănele pe bursă, cum n-ați văzut nici în cripto, deoarece îți dai seama o acțiune de asta micuță, cu capitalizare mică, vine un flux de ăsta cu bani mulți, îți dai seama ce păcănele or să fie acolo. Nu mai zic că acest flux de capital, când o să ia asta acolo, o să intre și în cripto și o să vezi și atunci mare bubuială și pe partea asta de altcoins, deoarece sunt mult mai mulți bani. Sunt și mai multe acțiuni, sunt și mai multe criptomonede, bă, dar sunt și mai mulți bani. Sunt trilioane în joc. Numai că momentan sunt consolidate acolo. E încă un pic zona aia, că nu știu, ăștia, investitorii mari încă stau pe aceste companii foarte, foarte mari. Stau cât mai safe, să zicem așa, având în vedere zona asta economică, în care nu știm ce se va întâmpla, nu știi când va tăia dobânda, dacă va tăia și asta o să vedem miercuri. Dacă dă miercuri un semnal, Jerome, că va tăia în septembrie și eu cred că va tăia. Plus că v-am zis că nu va ajunge până la alegeri fără să nu taie. Plus că eu cred că va tăia nu 0,25, cred că va tăia 0,5. Asta o să fie din nou un impact, să zicem așa, cât de cât pozitiv pentru piețe. Poate inițial o să fie negativ, dar overall o să fie pozitiv pentru piețe. Posibil atunci să vedem partea asta de rocadă. Țineți cont că niciodată în istorie, ia istorie, bă, n-am avut atâtea trilioane consolidate în aceste 7 companii 10. Niciodată în istorie. Asta ce s-a întâmplat când va ieși capitalul și va ieși, că mereu este capitalul mereu se plimbă de aici pe acolo, dar el nu rămâne în cash. Asta trebuie să înțelegeți, că el trebuie să intre undeva. Și va intra. De asta mulți zic că și cripto în mare e un tampon pentru a capta din zona asta de capital, nu? Din acțiuni, deoarece el tot crește, bula tot crește, nu? Trebuie să captezi de undeva, trebuie să aduci, deoarece dacă nu, atunci îți dai seama că toate acțiunile se vor duce la cer și vor face 11 miliarde de X-uri și atunci vei crea inflație prea mare. Și de acolo vine și cripto ca un tampon pentru a lua, în momentul când iese lichiditate din zona aia, să mai ia și cripto. Mai temporizează un pic spațiu, ok? Deci cred că lucrurile bune încă vin. Cred că după ce vom vedem momentul ăla, deci momentul ăsta vine de cele mai multe ori, banii ies de undeva, intră în altă parte, se pompează piața și mai mult, dar o să fie momentul de final, momentul ăla, știi? Înainte să vină ceva rău, o criză, ceva, ai momentul ăla de blow-off top, ai momentul ăla de bulă și mai mare, fără să aștepte nimeni. Și cred că va veni în mandatul lui Trump, dacă el câștigă, în primele 6 luni de zile. Acum, Trump e un pic îngrijorat de ceva. De ce a zis el lui Jerome Powell să nu taie? Dacă vă uitați la ce a mai zis Trump în trecut, ce a trecut așa pe surat, dar bă, nu tăia. Am mai vorbit despre asta și în live-urile precedente, dar o mai repetăm o dată. Poate mulți n-ați fost aici. A zis, nu tăia acum, nu tăia. De ce? E frică că vine acum recesiunea? Nu. Dacă tai acum, Jerome, în septembrie, de exemplu, octombrie, noiembrie, decembrie, ianuarie, februarie, martie, de cele mai multe ori problemele vin la 6 luni distanță, poate mai târziu de prima tăiere. Și asta ar însemna și s-ar popa extraordinar cu primele luni ale lui de mandat, ale lui Trump. Și el va înțelege momentul ăsta, că nu e prost și are și economiști pe lângă el, că dacă taie Jerome acum, sunt șanse că în 6-8 luni de zile să înceapă o recesiune de la prima tăiere și atunci e fix, lovește în mandatul lui. Și aici se pupă și cu teoria mea că în primele lui luni de mandat câștigă, nu știu, noiembrie, decembrie bubuială, ianuarie, februarie, martie, aprilie, mai, poate să fie zona aia de bubuială în care bursa americană se duce, iese lichiditatea dintr-o parte în alta, se mută, păcănele pe bursă, păcănele pe cripto, nu știu ce, ai acel zonă de lichiditate în care smart money ies ca de fiecare dată, de asta și să creează aceste zone de lichiditate. Și apoi ai recesiunea, corecția, toate cele. Pare că spre aia ne îndreptăm și de asta Trump a zis, bă, nu tăia acum și amână tăierea. Cu cât amân mai mult, cu atât poate ai mai mult spațiu de manevră, știi? Ar avea mai mult spațiu de manevră în mandatul lui. Cam așa o traduc eu, ok? Bun. Aveți întrebări, vorbesc cu voi pe chat ca de fiecare dată, câteva minute. Dacă aveți întrebări despre ce a zis Trump, despre partea asta cu macro, despre faptul că sunt multe trilioane în joc, nu cred că aveți, să zicem așa, idee ce înseamnă câteva trilioane, dacă
ar ieși din zona aia de tech și ar intra în zona asta de acțiuni, numai păcănele o să vezi și acolo, adică numai buf, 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 popcorn, nu păcănele, popcorn până și pe bursă. Cred că o să vedem popcorn pe bursă, pe capitalizările mici, cred că o să fie popcorn cum a fost în 2021 pe cripto. Plus și în cripto același lucru, deoarece cripto e tampon și preia din zona aia de lichiditate în momentul când ea iese. Lichiditatea iese, trebuie să intre undeva, iese din nou și trebuie să reintre în altă parte, deoarece ea nu rămâne unde? În cash. Nu rămâne în cash. Deoarece cash-ul pierde putere de cumpărare pe termen lung și asta se va întâmpla până când dolarul va pica de tot. Bun, zi de jocurile olimpice, e mai interesant decât cripto, zice aici. Salut sportiv, în martie a fost o știre că 6 trilioane stau pe margine, nici măcar în asset-uri mari. Da, sunt și pe margine, Buffett stă pe câteva miliarde, deci dacă numai Buffett stă pe câteva miliarde, imaginează-ți de fapt câți bani sunt, e așa și datoria aia de 35 de trilioane sau când n-ai bani. Imaginează-ți ce tsunami se va întâmpla, un tsunami pozitiv prima dată care se va ridica. Prima dată eu așa, se ridică tsunamiul, se ridică, știi, vezi valul, se ridică și apoi, buf, adică o să vină ceva nasol, e destul de clar, cu dezechilibrul ăla lăsat din COVID, cu printatul ăla de bani, cu 35 de trilioane care e în momentul de față datorie, cu faptul că aceste capitalizări au trilioane, aceste acțiuni din bursa americană au trilioane în spate în momentul de față. Pare că se pregătește furtuna perfectă, eu așa o văd, care în prima fază va fi o furtună bună, știi, adică cu soare, cu chestii bune, cu blow-off top-uri, cu chestii și apoi se va transforma într-un uragan de categoria 5, cel puțin, așa, nu văd alt final a acestei povești, cu toate zonele astea de lichid, nu văd alt final, ok? Suntem aici pentru cripto, zice Necula Bogdan. Lasă că va avea și Trump un bull market, dar pe dolar. Nu cred. Cred că mandatul lui dolarul cel puțin se va devaloriza, cel puțin așa-l văd în prima parte. Acum vedem în momentul când va lovi criza economică, dacă oamenii se vor replia. Asta e întrebarea, știi că asta în criză, bă, unde reintră banii? Că aia înseamnă ies trilioanele alea undeva, dar ele trebuie să intre undeva. Și atunci teoria că ar putea de fapt să fie Bitcoin de fapt un tampon mai mare decât ai așteptat și asta Larry Fink, apropo de acest ETF, știa ce a făcut pentru a aduce mai multă lichiditate în zona respectivă sau a atrage și acolo lichiditate din trilioanele alea care o să iasă la un moment dat, că or să iasă, adică poți să te uiți la Nvidia că e o bulă, poți să te uiți la toată bursa că e o bulă, dar încă nu cred că e o bulă la final. Că mulți mă întreabă, s-a terminat bull market-ul pe bursa americană? Bă, pare improbabil acum. Suntem spre un final de bull pentru bursa americană sau overall? N-a zice overall, suntem pe un final de bull pentru companiile mari. Nu așa de obicei se termină. Prima dată ai un top cât de cât pe companiile astea mari, apoi ieșind bani din companiile mari, intră în companiile mici, pompează și alea, apoi urmezi din companiile mici, mai pompează și încă o dată companiile mari. Și de-abia apoi ai corecția. Nu o văd încă, cu toate că multă lume se panichează acum foarte, foarte mult, mai ales că și obligațiunea de 2 și 10 yield-ul pare că au o inversiune pozitivă sau destul de aproape de a se inversa din nou și ajunge la paritate în momentul ăsta. Cred că se va întâmpla, cred că vom merge spre paritate, cred că va avea un șoc piața, să văd că vine recesiunea, cred că va fi primul fake out. Nu se va întâmpla, bursa va merge și mai sus, va lăsa pe mulți în spate și de-abia apoi, după ce toată lumea va face formă, va pica. Așa se întâmplă de obicei, ok? Așa se întâmplă de obicei în aceste piețe și de asta se creează lichiditatea pentru a ieși cine trebuie. Acum azi seama că deja ăștia au început să iasă, dacă te uiți la Bezos, dacă te uiți la ăla de la Meta, dacă te uiți la ăștia, au început deja să retragă un pic de lichiditate, așteptând momentul ăla, că nu știe exact când va fi exact. O criză economică cea din 1929, nu știu, n-aș vrea să compar, fiecare criză economică are aspectele ei, nu știu neapărat dacă merită o comparație cu ce s-a întâmplat în 1929, pentru că acolo au fost alte lucruri, n-am avut capitalizările astea mari, n-am avut tehnologia, n-am avut, adică e greu să compar cu momentul ăla, mulți compar cu momentul ăla, dar societatea s-a schimbat, omul s-a schimbat, economia s-a schimbat, totul s-a schimbat, nu poți să compari, probabil va fi ceva ce n-am mai văzut niciodată, cel puțin așa o cred eu.
Deci va fi ceva ce n-am mai văzut niciodată pe piețe. Posibil să fie mai dur, pentru unii mai dur decât 1929 din unele motive, pentru unii mai puțin dur, depinde, dar probabil va fi ceva ce n-am mai experimentat. Nu știm ce se va întâmpla cu trilioanele alea de dolari când ies, nu știm unde se vor duce, nu știm unde vor rămâne în final, nu știm care va fi rocada. În 1999 ce aveai? Ce capitalizări mari aveai în momentul ăla? N-aveai atât de mari cum e acum. 2024 este tehnologic, corect, n-ai cum să le compari. Toți cei care fac comparație între crize, bă, nici măcar 2008 n-aveai partea de tech atât de dezvoltată cum o ai în momentul de față. N-ai cum să compari, nu știi de unde vine, nu știi ce se va întâmpla cu AI-ul, dacă va lua ceva din partea asta de capitalizare în final. Dar în prima fază cred că și acolo e o bulă, adică mi se pare destul de clar. AI-ul merge, dar nu e încă la nivelul să schimbe tot pe planetă. Încă nu. Poate va fi în 5 ani, în 10 ani. Poate va fi. Merge mai rapid decât s-a întâmplat revoluțiile industriale din trecut și cele informatice din trecut. Da, deoarece suntem în 2024. Dar nu cred că merge suficient de repede ca să zici, mamă, AI-ul schimbă imediat tot. Nu. Va schimba treptat. Treptat. Poți să mai uite ce și Zuckerberg pe partea asta, că fiecare platformă de socializare probabil va avea un agent AI și creatorii vor avea un agent AI, ceea ce probabil va fi pentru noi Gigel la un moment dat, dar din nou acolo cred că se va ajunge, dar va dura, ok? Va dura, deoarece eu sunt disponibil câteva ore pe zi, poate, ok? Asta dacă va fi Gigel sau Daniel Niță AI, el va fi disponibil 24/7 și omul o să fie mai înclinat să vorbească cu el, deoarece poți să-l găsești și la 3 dimineața și la 9 seara și la oricând vrea el, știi? Și dacă vrea mai sus, zicea ok, fă-mi legătura cu Daniel Niță. Eu sună pe Daniel Niță, zicea ok, când ai timp să vorbești cu Andrei? Că uite, Andrei vrea să vorbească cu tine, uite, a vorbit cu mine, dar nu știe, uite, răspunsul ăsta eu nu știu la întrebarea asta. Zi-mi și mie ce-i zic lui Andrei sau Andrei ar vrea să vorbească cu tine. Și atunci da, cam așa, probabil se va transforma treaba asta de și Meta și Google și Facebook, care desigur este tot Meta și Twitter, toate astea vor implementa boți de genul ăsta, ok? Pentru creatorii de conținut. Fie interesant, dar mai e până acolo. Deflație promite din aia. Da, deflație, asta e. Va performa Bitcoin bine în deflație? Asta e o întrebare legitimă. Eu cred că da. Chiar dacă mulți să zic treaba asta, că va performa bine doar în inflație, cred că va performa bine și în deflație, mai ales partea asta tehnologică. Eu am zis că asta Cathy Wood nu e proastă. Când a zis că vom avea deflație la un moment dat și companiile de tech vor performa, unele dintre ele, mai ales astea care au pe partea asta de tehnologie emergentă vor performa bine. Nu toate, ok? Cele care vor performa bine. Cred că vom ajunge acolo, deoarece odată cu tehnologia, lucrurile posibil să devină din ce în ce mai ieftine pe termen lung. Nu neapărat, poate nu vezi imediat, dar pe termen lung e posibil să fie lucrurile din ce în ce mai ieftine și din ce în ce mai accesibile pe planetă și atunci poți să intri în zona de deflație și atunci trebuie să te gândești, bă, ce performează de fapt în deflație, nu? Dacă te gândești că mergi în zona aia. Deja inflația coboară, deci poți să te gândești că poate merge spre o zonă de deflație. Dar impactul deflației ar fi unul mai mare decât impactul pe care l-a avut inflația până acum. Inflația are și rolul ei, dacă e în 2%. Dacă e mai mare de 2%, e furt. Am mai vorbit despre asta. Acest fură putere de cumpărare de fiecare dată. Dacă e sub 2%, la ce s-a întâmplat în Japonia, care de-abia acum s-au ridicat după, nu știu, 30 de ani sau cât naiba s-au ridicat și de-abia acum bursa a făcut all-time high. A fost măcel mare la ei. Vivre zice, te pup din Nashville, much love, Vivre, uite, ai ajuns, uite, vezi, trebuia să ajung și eu la conferința asta, îmi pare rău acum că n-am ajuns, deoarece a fost acolo Donald, se specula că vine și ăsta, Elon Musk, dar n-a mai ajuns cică până la urmă, a fost doar o speculă de moment, nu cred că a mai ajuns, că cică ăsta Trump avea un invitat surpriză, că nu mai știu că n-a fost niciun invitat surpriză până la urmă. Bun, de ce nu investești mai mult în bursă, ținând cont de ce ai zis la un moment dat pentru companiile medii? Mai investesc, am luat și o poziție în Tesla, probabil o să mai adaug la poziția de la ARK, de la Cathy Wood și o să mai investesc. Acum, mare parte de investiții le am în cripto. În momentul ăsta e posibil să mai echilibrez, mai ales când Bitcoin o să ajungă un pic mai stabil după ciclul ăsta, eu v-am zis, să le văd mai stabil și mai plictisitor, adică nu vă așteptați la mari lucruri după ce Bitcoin trece 150
150.000, 200.000 sau în zona aia, când ajunge acolo, e deja mai greu pentru Bitcoin ca să facă ce a făcut până acum. Foarte, foarte complicat și atunci, clar, trebuie să fi făcut bani până acolo. Adică Bitcoin ajunge la 150.000, 200, deja trebuie să ai bani făcut. Nu te mai uiți la Bitcoin la 150.000, că na, acolo investezi fondurile de pensii, investezi toți ăștia, investezi guvernele, mai cumpără nu știu cine, pentru nu știu ce. Bani mulți, adică nu mai bagi $100 în Bitcoin și aștepți să faci trilioane. Da, nici în Ethereum cel mai probabil, că știi, Ethereum dacă ajunge peste 10.000 face deja 1 trilion capitalizare, dar pe principiu Ethereum Solana, la fel și Bitcoin ETH la un moment dat va avea probabil ETH un parcurs mai bun la un moment dat, nu imediat, ok? Nu imediat, ceea ce e bine că momentan parcursul ETH după ETF este un pic mai în jos și în lateral, doar ce e o oportunitate bună. Volumele nu sunt rele, ok? Volumele nu sunt rele, chiar dacă ai avut mai mult exit din ETF momentan, doar ce știm foarte bine ce a făcut Grayscale din nou, a pus 2,5% fee și pune presiune de vânzare în momentul de față pentru ETH. Cred că pe termen lung astea două vor fi bune. Acum, cei de la BlackRock au zis că nu văd demand real, adică din partea companiilor mari sau instituțiilor sau nu văd un demand real și pentru alte asset-uri de cripto sau nu ar exista o cerere și pentru alte asset-uri de cripto în afară de Bitcoin și ETH. Deci e destul de clar, dacă vrei ceva mai safe, Bitcoin și ETH, astea acum vor rămâne pe termen lung și vor urca poate mai ușor, dar mai bun. Adică e întrebarea aia. Dacă vrei ceva mai stabil, un 10x în 5-10 ani, mai Bitcoin, Ethereum te doare cap. Nu te doare cap. Bagi în fiecare zi, bagi în fiecare săptămână, bă, nu te doare capul. Eu cred că da. Eu cred că vor fi 10x de acum încolo și Bitcoin și ETH în următorii 5-10 ani de zile. Dacă vrei mai multă durere de cap, na, poți să te joci între ghilimele sau poți să investești în aceste altcoinuri care au o speculă mai mare, adică unele pot reuși, sunt ca startup-urile, ok? Am avut Ethereum care și l-a fost ca startup acum, pare că a ajuns la următorul nivel având ETF, am avut Bitcoin care la fel a plecat din zona asta de descentralizare și acum a ajuns și mai sus, deci e destul de clar că ei aici să rămână. Celelalte încă se bat, nu știi care, cum, care să duce la 0, care să face 100x, care, adică acolo normal ar trebui să ai niște risc, dar nu atât de mare să-ți asumi tot riscul în zona aia. Sau adică ți-l asumi, băi, eu nu vreau, eu bag $1.000 să fac 100.000, ok? Sau 0, sau bag 10.000 să fac 100.000 sau 200.000 sau 500.000 sau 0, știi? Adică așa trebuie să fie gândirea când investești în Apple, doar ce multe dintre ele sunt la nivelul ăla, sunt la nivelul de startup. Nu știi dacă, cum, ce se întâmplă mai departe, dacă au probleme de tech, dacă au probleme de oameni, dacă vine recesiunea, dacă toate astea, dacă, ești într-un dacă mereu pe ele, dacă nu taie Jerome, dacă nu avem lichiditate, dacă mereu ești într-un dacă pe asta. Pe alea tot doare capul, ok? Pe Bitcoin Ethereum faci 10x în 5-10 ani și tot doare capul. Bun, în caz de recesiune până la cât poate ajunge TRT-ul, procentaj din venit? Poate fi 10%? Poate fi 10%, zice. Poate fi, poate și mai mult, dar timingul e greu. Nu știu dacă poți să ajungi din start la un 10% sau un 20% în TLT sau un 30% în TLT. E greu, nu poți să fii din start, să zici, mamă, vine recesiunea, bag tot în TLT. Greu, tot așa pe parcurs. Dacă mergem în ciclul ăsta și mergem între august, eu am zis, probabil iulie, posibil bottom pentru Bitcoin, posibil bottom pentru Ethereum, august, posibil bottom pentru altcoinuri. Văd interes aproape zero pentru altcoinuri. Amin, păceat, amin. Există vreun interes în momentul de față pentru ceva? Nu știu, Daniel, zici și mie, nu există niciun interes, nimic în momentul de față. E excelent, asta vrei să vezi. Oameni fără interes, nicio poziționare, nicio idee, nimic, e perfect. Și acum cred că se fac poziționările și pentru altcoin, dar și pentru Bitcoin ETH. Acum, în momentul ăsta, de pe 15-20 august, probabil o să fie prea târziu din punctul meu de vedere pentru a mai face poziționări. Poate mă înșel, cine știe, poate în august vom vedea la final de august încă o corecție majoră pentru altcoin sau în septembrie. Se poate să mă înșel, nu-s Baba Vanga, am mai zis-o. Nu vă uitați pe Baba Vanga, Daniel Niță, nu. Am unele teorii, am unele acțiuni, dar mereu îmi pun bani unde mi-e gura. Adică nu e să zici că nu mi-am pus, eu îmi pun bani unde mi-e gura. Pot să greșesc, pot să nu greșesc. Știu să-mi recapăt pozițiile, știu să-mi tai pozițiile în caz de greșeală, adică știu să reacționez la piață dacă e nevoie. Bun.
Așa în fiecare vară am nou interes până în Q4, Q1 anul viitor. Cel mai probabil, da, am avut o parte din poziția de BTC pentru a cumpăra alți, zice aici Music for Like. Dacă ești echilibrat, nu e o idee rea. Adică dacă ești echilibrat și nu vinzi tot Bitcoin, nu e o idee rea, având în vedere că Bitcoin a tot performat. La un moment dat nu o să mai poată să ducă. Adică cât? Poate mai duce un 80.000, 100.000 ceva. Bă, dar pe urmă nu o să mai poată să ducă. Din punct de vedere al capitalizării, o să fie greu. Deja e greu acum. Deja e greu acum să spargă 70.000. Imaginați ce se va întâmpla când va ajunge la 100.000, 150.000 pentru BTC. Mult mai greu. Pentru partea tradițională, BTC încă este considerat risk asset. Păi e normal să fie considerat risk asset. Nu va mai fi considerat risk asset numai dacă în momentul în care vei avea o recesiune, trilioane se vor duce acolo. Deci imaginează-ți în momentul în care ai o recesiune, nici măcar aurul nu performează nimic, bă, și atunci performează Bitcoin. Atunci instituționalii vor zice, nu mai este risk asset, este safe haven, tată, și acolo se duc de fapt trilioanele. E și asta, până când o vezi, adică Bitcoin ce a avut 2020 pe partea de recesiune mini, nu? Unde ai văzut ce s-a întâmplat, minus 50%, deci n-a fost safe haven în 2020, nu era pregătit, dar nici n-avea un ETF, nici n-aveau cumva instituționalii această idee sau șansă de a investi în Bitcoin, nu puteau, adică nu puteai să vezi ce s-ar fi întâmplat dacă exista în 2020 un ETF pe BTC Spot. Poate, cine știe, lucrurile erau diferite. Nu știi. Ok, nu știi. Dar acum, dacă am avea o recesiune, ai putea să vezi adevărul. Dacă e safe haven, dacă se duc trilioanele în ETF-ul respectiv, dacă. Atunci ai putea să o vezi. Și dacă se întâmplă aia, nu o să mai fie asset de risc, cum a zis și Larry Fink. O să fie un asset, să zicem, în afara sistemului financiar, dacă guvernul are exact cum a zis Larry Fink, ar putea să fie poziționat în caz că și dacă ce Larry Fink, e acolo o idee, adică nu o zice așa la întâmplare, e o idee acolo că Bitcoin, într-un caz de recesiune extremă pe datorie, pe o criză a datoriilor, pe asta ar putea fi un fel de safe haven, ar fi tare, ar fi interesantă mutarea asta. Eu am noroc că am început din luna mai să cumpăr cripto și am dat rapid de Daniel Peitovice Paraschiv. Dorin, nu există noroc. Când faci bani, când reușești pe termen lung, când reușești în viață, când reușești ceva, bă, nu există noroc. Există faptul că ai încercat să faci un research, te-ai uitat pe YouTube, te-ai uitat despre Bitcoin, ai citit aia, te-ai documentat, ai făcut chestiile cum ar trebui să le faci, nu te-ai aruncat și ai băgat toți banii odată, adică este de genul ăsta. Sau după ce ai băgat pe toți odată și ai pierdut ceva, ai rămas, ai analizat, vezi ce s-a întâmplat, de ce ai pierdut, de ce s-a întâmplat și mergi mai departe. Nu există noroc dacă e să o iei pe termen lung, ok? Nu există din punctul meu de vedere. Poți să ai o dată noroc și apoi să pierzi tot, sau poți să ai de 2 ori noroc și apoi să pierzi în mare parte. Nu există. Există dacă reușești pe termen lung, dacă rămâi pe termen lung în investiții, dacă faci bani din investiții pe termen lung, nu există noroc. Și asta o să spun cei de pe cei care sunt de ceva timp aici. Păi nu există noroc, ok? Nu există să traversezi perioade grele, să-ți managerești portofoliu, risk management, toate. Nu există noroc, ok? Nu există noroc pe termen lung. Bun. Eu m-am oprit într-o benzinărie să urmăresc live-ul, zice Necula Bogdan. Necula, much love. O să-ți amintești de momentele astea, mai ales când o să ajungi, să zicem așa, să-ți vezi portofoliul cât de cât că e în creștere sau e stabil. Într-un an, în 6 luni. O să amintești de momentele astea. Și nu ți amintești neapărat că, bă, mamă, ce Daniel Niță era acolo și vorbea în momentele alea despre asta, nu știu ce. Nu, tot de tine trebuie să-ți amintești că, bă, uite, am stat, am analizat, am investit când trebuia, mi-am făcut planul, știu risk management, știu toate astea. Felicitări mie, tată, felicitări mie. Și când vine Xolescu să zică, bă, ce noroc, cârcotaș, ce noroc, la, nu există niciun fel de noroc. Am avut noroc că am fost open-minded și nu l-am considerat scam din prima, zice Sergiu. Exact, asta e. Poți să zici e scam, dar trebuie să analizezi. Și eu n-am văzut om care a stat să analizeze Bitcoin, nu știu, multe ore, să citească despre Bitcoin, să zică că este un scam, ok? N-am văzut, adică am văzut oameni care nu citesc sau își iau informațiile doar din media sau aruncă un ochi pe ce e, fără să documenteze mai în detaliu despre tot ce se întâmplă în ecosistem. Unde sunt cei care ziceau că e un scam după ce s-a aprobat ETF-ul, nu? Știi cum e? Stai aici de mult timp. 2016 am început să investesc. 2011 am început și pe YouTube prima dată. Am auzit
N fel de la diferiți oameni, unii economiști, unii analiști, unii cu studii mai multe, unii cu studii mai puține, am auzit multe. Bă, dar n-au avut dreptate. Asta e, n-au avut, pur și simplu. Bitcoin e un scam, se duce la zero. 2013. Noriel Rubin sau 2011, Noriel Rubin, au trecut 10 ani, Bitcoin cel mai performant asset din ultimii 10 ani, cum a zis ăsta Donald Trump, cum am zis și eu acum un an, doi, dacă țineți minte. Pur și simplu, noi suntem deja înaintea lui Trump, înaintea lui BlackRock, primul asset din istorie în care retail-ul a avut șansă să intre înainte, numai că n-au intrat, tot din pricina ăstora, din media, și media e controlată tot de ei, înțelegi ce vreau să zic? Deci, asta e. Unde sunt ce? Bă, să vină să zică, da mă, uite, acum ziceau înainte, nu există ca Bitcoin să facă parte din sistemul financiar. E un scam, nimeni nu o să-l bagi în sistemul financiar. E în afara sistemului financiar, cum pot să bag eu în păcăneaua aia, că nimeni nu vorbește de bine despre Bitcoin, nu știu ce. Acum, bă, băncile dețin Bitcoin. Fondurile de pensie, ați văzut din, nu știu, Ohio, Michigan, de unde naiba, au cumpărat nu știu câte milioane în Bitcoin. A venit Larry Fink, CEO la BlackRock, a venit Donald Trump, fostul președinte SUA și mulți alții care tot vorbesc de bine în momentul de față. Oare și analiștii care acum vor fi plătiți vor vorbi și ei de bine? Asta e întrebarea, nu? Asta e întrebarea. Și puteți să le vedeți fețele tuturor, știi? Bitcoin e un experiment social incredibil. Incredibil. Ia de la început istoria, ia de la început nivelele de urcare, nivelele de cădere, istoria cu ce au zis oamenii în trecut despre Bitcoin și acum atac din gură toți mult, nu mai e niciunul. Și până în România, dar și până afară, dar și peste tot pe glob. Bă, nimeni. Mâlc. A făcut Bitcoin ETF, a implementat sistemul financiar, poți să cumpere o pensie oricine. Bitcoin. Păi no one cares în momentul de față. Când era atunci că, Bitcoin, un scam, se duce la zero, o prostie, nu știu, atunci toată lumea se dicea cu părerea în stânga și în dreapta nefiind avizat. Mulți sunt în gură și cu partea de egalitate, vezi? Asta mă deranjează pe mine mare parte. Sunt oameni care vorbesc despre egalitate între sexe, egalitate sexuală, egalitate nu știu de care, că domnule trebuie să fim mai open mind și apoi vin și râd de unii care vorbesc despre Bitcoin, care și ei sunt o minoritate. Adică, bă, noi suntem o minoritate, acum nu atât de mare cum eram în trecut, dar te-au călcat în picioare, bă, știu, ăia care erau cu egalitatea în gură, puteți să-i vedeți pe toți, ok? Egalitate, asta, fraternitate, paternite, minorite, erau toți. Până la Bitcoin, niște scamări, ăia niște proști, ăia nu știu, adică, înțelegi ce vreau să zic? Le poți vedea fața, dacă te uiți atent, le poți vedea fața tuturor, numai luând istoria Bitcoin. Să vedeți cum se contrazic pe bandă rulantă. Și femei, și bărbați. Mai ales aia care sunt în gură cu egalitatea. Ce egali suntem, trebuie să fim egali. Lasă-mă să vorbească și la mic. Păi la mic l-ai călcat pe cap, de atâtea ori. Când ați călcat, și la mic, l-ai călcat pe cap. Lăsăm pe la mic care ne place nouă, nu? Pe ăla nu-l mai lăsăm care ne place nouă. Bun, un 11 de trilioane. Sau Daniel, sau comentate, am întârziat un pic. Ce-i gata de frate? Femeia e femeie și bărbatul e bărbat. Zice aici, nu, așa e. Dacă e să ne gândim la nivelul ăsta de biologie, așa e, bărbat, femeie, femeie. Dacă Dumnezeu voia altfel, făcea altfel, știi, adică făcea numai bărbați, Îți dai seama, băi, eu stau și mă gândesc, noi suntem într-un experiment oricum aici, adică ăsta eu îl consider experiment, că n-are cum să fie altceva decât experiment, adică noi stăm pe o planețică de asta, pe o planetă aici, pe o chestie de asta, în mijlocul la un univers care e plat, pământul nu-i plat, dar universul e. Adică noi stând aici și băi, te gândești că e un univers, dar mă gândeam la început, nu știu, creatorul, să zicem, cine știe, poate la început a făcut numai bărbați, știi, a făcut numai bărbați și a stat, au făcut un test, după o săptămână, nu mai era, nu o săptămână, hai să zicem, am făcut 3, 5, 9 bărbați, 10 bărbați, 15 bărbați, băi, e greu să faci bărbați, tată. Acum noi trebuie să stăm aici în laborator să facem mai bărbați, că ăștia n-au cum între ei, știi, adică nu merge, nu i-a tras unul de altul, ăla nu i-a tras de ăla, aia nu i-a tras de ăla, nu se pot, știi, nu se pot înmulți, adică nu te poți înmulți. Virusul e acolo, dar nu se înmulțește virusul, înțelegi, deoarece n-are cum, că nu e aia cu aia, știi, ok. Bun. Și a zis, nu merge, dăm la o parte, facem numai femei și femei, numai femei. La fel, nu s-a întâmplat nimic. Fail rezultatul. Pe urmă zicea, ok, hai să dăm femeie cu bărbat, vedem dacă așa merge, dacă așa e treaba. Se mulțesc ăștia, să mulțesc. Ok, bine, hai, lăsăm așa, facem femeie cu bărbat, că pare că munca noastră e mai puțină în momentul de față. Nu trebuie să-i mai facem noi. Papa, la revedere, adică biologie, știi, strict biologie. Dar așa văd că probabil s-a întâmplat. Acum, că sunt sexe pe această planetă, că
unii sunt atrași, nu știu, numai de femeie cu femeie, bărbat cu bărbat. Bă, nu-mi pasă, fiecare trebuie să poată să-și exprime, să zicem, sexualitatea cum vrea, dar să nu mă deranjeze, pur și simplu, înțelegi ce vreau să zic? Adică cam asta e treaba. Fiecare poate să fie cum vrea, n-am niciun fel de problemă, adică dacă ăla s-a născut într-un fel, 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 niciun fel de problemă, adică fiecare trebuie să-și exercite acest drept de a face ce vrea la modul în care nu deranjează cealaltă persoană de lângă el. Așa o văd, ok? Așa o văd. Acum, de la lucrul ăsta simplu, că toți am trebuit să ne exercităm, acum fiecare iese. Eu sunt alb, eu sunt colorat, eu sunt femeie, eu sunt bărbat, eu sunt gay, eu sunt transgender, eu sunt nu știu ce, eu sunt nu știu ce. Ok, numai eu, frate. Eu. E vorba de overall, nu e vorba doar despre tine, e vorba despre toată lumea, știi? Overall, suntem în final cam aceeași poveste, dacă e să o pui într-o gamă largă. De asta vezi, ego, eu trebuie să arăt, să fac, să dreg, ego. Și asta zic despre ce s-a întâmplat la Paris, că ăia care au făcut-o și-au atins scopul. Scopul a fost ca noi să vorbim ca idioții despre ce s-a întâmplat acolo, știi? Că facem ca aia, că nu știu ce, că nu e bine așa, că e bine așa. Adică ăia și-au atins scopul. Pur și simplu toată lumea vorbește despre Jocurile Olimpice, corect? Asta și deja te-am creat trăim. Acum, ca să cineva să vorbească despre ceva, trebuie să fie așa, ieșit din tipar, trebuie să faci ceva, ieșit din tipar, ca lumea să vorbească despre ce s-a întâmplat acolo și să-ți aducă. Până și marketingul negativ, tot marketing e, ok? Bă, ați vorbit despre ce s-a întâmplat acolo? Probabil da. Că la ce a făcut, că a văzut, că copilul meu vede aia, că la nu știu ce, că la nu știu ce, că la nu știu ce. Păi așa atins scopul, tată. Și ce trebuie să faci tu dacă nu-ți place? Pac! Apeși pe buton, adio Jocurile Olimpice. Nu mă mai interesează, ok? Văd pe ăla acolo și arată un testicol. Lasă-mă! Nu mă interesează că ăla e gay, nu știu ce. Băi, eu nu vreau să văd un testicol. Nu mă interesează. În primul rând, eu nu vreau să văd. Adică, pur și simplu, nu vreau să văd. Nu vreau să văd eu, nu vreau să vadă nici copilul meu, nu vreau să vadă nimeni. Nu mă interesează ce sunt ăia. Adică nu mă interesează în mare parte. Poate să fie ce vor ei, ok? Dar să nu văd chestia respectivă. Asta mă interesează. Pa, la Jocurile Olimpice. S-a dus. La revedere. Ne vedem când mai revenim mai spre realitate. Până atunci, la revedere, îți dai seama. Dar și sportive, adică tu te pregătești atâta timp ca să vină în ceremonia de deschidere ăia să danseze pe acolo. Eu nu mă interesează ce erau, pur și simplu. Chiar dacă erau oameni normali, ok? Bă, poate erau actori plătiți, nu știi. Nu știi ce s-a întâmplat acolo, ok? Poate erau actori plătiți, poate nu erau actori plătiți, poate erau exact ce s-a întâmplat acolo, bă, dar nu vreau să văd. Nici dacă erau de culoare, nici dacă erau bărbați, nici dacă erau femei, nici dacă erau de nu știu ce sexualitate. Bă, nu vreau să văd aia, ok? Pur și simplu nu voiam să văd aia. Stingem, papa, la revedere. Cancel, l-am cancel, pa, nu ne interesează. Jocurile Olimpice, când reveniți mai spre realitate și avem ceva de învățat, bă, ne întoarcem. Până atunci, pa. Bun, are succes mai mult, dar pe copilul ai văzut-o printre ei, ți se pare ok. Deci hai să vorbim și despre partea asta de copii, că mulți ziceau pe copii. Da, bun, fiind părinte, poți să te aștepți că se pot întâmpla chestii de-astea. Deci, de exemplu, dacă tu ești părinte și ai un copil care are 8-10 ani sau 15 ani, zici, bă, hai să ne facem ceremoniile de deschidere, e ceva acolo, ce se poate întâmpla, mi-aduc copilul la așa ceva? Adică, bă, eu nu mi-aș aduce copilul la așa ceva, adică nu mi-aș aduce. Acum, dacă mi-aduc copilul să întâmplă asta, îl iau, am plecat, îi explic ce s-a întâmplat, papa, la revedere, asta n-ar trebui să se întâmple, deoarece eu merg acolo să văd niște atleți care concurează, nu merg acolo să văd ce s-a întâmplat, ce ceremonia de deschidere și ce au făcut. Deci, na, asta zic, dacă ești părinte, poate te gândești, e interesant să văd ceremonia de deschidere, nu știu ce se întâmplă acolo, poate vine unul să aruncă, nu știu ce, se poate întâmpla. Acum, cine-i de vină? Ăia care au performat sau cel care a organizat? Cel care a organizat, tată, ăla-i de vină. Cel care a organizat și de unde a fost aprobarea, că trebuie să organizeze așa ceva. Dar nu, ți-ai copilul, pleci, papa, la revedere. Da, n-aș vrea, eu dacă aș avea copii, n-aș vrea să văd ce s-a întâmplat acolo, aș fi plecat, aș fi fost, desigur, nemulțumit, mi-aș fi cerut banii înapoi, aș fi plecat, papa, la revedere și papa, n-aș mai fi vrut să aud niciodată de Jocurile Olimpice din pricina asta, ok? Din pricina asta, atleții n-au nicio vină, bă, organizatorul are o vină că a trebuit el să facă chestia respectivă. Bun.
Deci eu vin acolo nu să văd asta, eu vin acolo să văd Jocurile Olimpice. Ce mă interesează pe mine să facă ăla sport acolo, nu știu, să facă ăla nu sport, să facă ăla acolo ce s-a făcut, s-a urcat pe masă, nu știu, n-am vrut să văd asta, ok? Nu vreau să văd asta. Dacă vreau să văd asta, mă duc pe Netflix, mă duc în alte părți, mă duc în alte zone și văd asta, dacă chiar vreau să văd asta. Adică nu e niciun fel de problemă dacă vrei să vezi asta. Știți, e o lume deschisă, poți să vezi ce vrei tu, adică. Bun. Mai departe. Bun. Păi organizarea nu a fost făcută de un om nepriceput, ci de o echipă de profesioniști care au executat ce au spus alții. Da, organizarea, adică pur și simplu organizatorii au încercat să fie mai exotici și uite ce le-a ieșit. Acum ați seama că și-au găsit și zona în care să o facă. Jocurile Olimpice și Franța. Dacă mai țineți minte, acum ceva timp Charlie Hebdo, mai țineți minte Charlie Hebdo? Am probabil s-a uitat așa. Dar știți foarte bine că era publicația care făcea caricaturi și a făcut caricatură cu Mahomed, dacă mai țineți minte. Și la ceva timp distanță, a făcut caricatură cu Mahomed, a venit și bomba de la Mahomed. Înțelegeți ce vreau să zic? Deci fix acolo, ei având și istoricul respectiv, deranjând religia respectivă, au zis că e bine să o mai încerce o dată. Adică asta mi se pare nebunește. Adică odată ce ai avut un istoric, i-ai deranjat pe aia, zici, hai să încercăm și cu creștinii. Poate ăștia ne dau o bombă, știi? Adică poate merge ceva acolo. Hai să vedem dacă avem vreo reacție din partea lor. Da, au venit cu bomba imediat. Au dat bomba peste noi, bam, și ce s-a întâmplat mai departe. Acum pare cât de cât ceva similar. Nu cred că creștinii sunt mai pașnici decât musulmanii din ceea ce privește asta, dar din nou numai așa să te gândești că tot în Franța s-a întâmplat. Pur și simplu în Franța pare că se adună acolo toate lucrurile astea. Totul e plănuit. Hai mă, relaxing music, asta cu totul e plănuit, totul este un plan. Nu neapărat, pur și simplu au încercat, hai să facem ceva ca să ieșim din tipar, să atragem atenția asupra Jocurilor Olimpice. Eu cred că așa au gândit-o în mare. Ce să facem? Uite, aducem pe ăștia ca să danseze, hai că e ok, nu cred că se supără mare lume, nu dacă facem portretul ăla cu ce s-a întâmplat atunci în trecut cu acea masă cu Isus și discipolii. Bun. Deci n-ar trebui să mai fie niciun spectacol dacă suntem acolo pentru... Ar trebui să fie, da. Ar trebui să fie, dar trebuie să te aștepți. Ca și părinte, trebuie să te aștepți că se poate întâmpla ceva de genul ăsta, știi? Și atunci, n-ai vrea neapărat copilul tău să facă așa ceva, presupun, nu? Asta zic, nu prea ai vrea să se întâmple asta. În cazul acela au plătit cu vârf. Fai comunitate cu tap. Da, dacă vă place conținutul, lăsați like, imediat intrăm pe treabă. Ne uităm aici un pic pe piață, dar e relevant, dar ne uităm imediat să vedem ce a zis Trump cu ceva video și analizăm să vedem ce a zis acolo. Dacă e ceva de bine, care sunt riscurile pentru ce zice Trump aici, dacă sunt ceva riscuri, poate nu sunt riscuri deloc. Dar așa arată ETH, domnișoara, cam așa arată în momentul de față. Puteți să vedem aici, 3274 pentru domnișoara ETH, care momentan pare că merge în lateral, zici că e moartă și îngropată, totuși trendul arată așa. Deci dacă te uiți la ETH, nu e moartă. Adică ai avut prima urcare și acum stă în lateral, nimic altceva. Te uiți aici, din zona asta, 1500, 1000, 931, s-a întâmplat asta. Acum, că asta performa mai puțin decât Solana, de exemplu, așa e. Aici a făcut cât? Undeva la 360% față de Solana, în care a performat foarte, foarte mult, doar ce Solana are capitalizare mai mică deja, asta se știe în mare parte. 3274, dar din nou, același range, adică nu s-a schimbat nimic aici, dacă te uiți pe weekly, același lucru, același range, în același range, încă bullish, având în vedere faptul că vii dintr-o zonă de expansiune, din zona asta de bear, unde ți-ai făcut aici o bază destul de frumoasă și zona asta de lateral pe care o putem reconsidera aici reacumulare. Când va da drumul la motoare, cel mai probabil, probabilitatea încă în favoarea taurilor va performa destul de bine, dar momentan nu poate din perspectiva faptului că e mult selling pressure, dar când se va opri acel selling pressure, trebuie să înțelegeți că selling pressure-ul care s-a făcut aici pe ETH în momentul ăsta a fost mai mare decât la Bitcoin. Adică ieșirile au fost mult mai rapide din ETF-ul de la Grayscale decât a fost de la Bitcoin aici. Ce? Înțeleg totuși o forță, adică te așteptai ca ETH să fie spre nivelul ăsta aici, având în vedere ce s-a întâmplat și cât am avut aici de vândut, cât s-a vândut din acel ETF. Ai avut desigur și buyer care au venit pe ETF-ul respectiv, dar nu suficient. Ok, pare că e cât de cât un mers în lateral aici pentru ETH și nimic, pur și simplu răbdare, nimic altceva. Știu că răbdarea toată e grea, e complicată, vrei bani, vrei aia, vrei să faci, vrei să arăți că ai făcut neapărat, știi?
Adică ți-ai luat poziția, dacă ai luat un preț mediu chiar și în 2000, tot ești bine, dacă ai luat în 1500, tot ești bine, dacă ai luat chiar în 2600, tot ești bine. Adică dacă ai prețurile medii inclusiv aici, în regiunea asta sau aici, păi tot e bine. Ai nevoie doar de a aștepta în momentul de față și nimic mai mult, că toate cele mai grele lucruri sunt în a aștepta dacă e să ne raportăm la ETH aici. Bun, hai să vedem ce mai zice lumea pe chat. Tap. Nu era vorba de cine, cea de taină, omul al vostru era Dionysios. Da, corect. Acum, interpretarea. Trebuie să te gândești ca organizator și la interpretarea asta. Adică majoritatea oamenilor au interpretat-o așa. Adică au interpretat cine cea de taină. Acum, nu sunt ei primii care au făcut asta. Dacă e să o luăm realist, și în desene, și în filme, și în toate astea. Numai că alea au fost desene și filme, nu neapărat show-uri, din ce am văzut eu. Dar, din nou, trebuie să te aștepți. Ca organizator, poate noi nu vrem să facem cine cea de taină. Știi? Noi vrem să facem Dionysos sau Dionysios sau altcineva. Dar lumea a luat-o că ar fi aia, știi? Plus amplificată de media, imediat. Ar trebui să te gândești, e bine să o facem sau nu e bine să o facem? Ar interpreta câteva sute de milioane de oameni sau zeci de milioane de oameni care ar putea fi cinate. Ar putea. O facem? Hai să o facem până la urmă că ne trebuie engagement. Ar cam așa ceva. Nu asta a fost cea mai mare problemă, a fost că am văzut niște părți ale niștor oameni, știi, adică acolo, nuditate să zicem așa, aia a fost cred că problema mai mare. Mai ales pentru cei care sunt sub 18 ani, că nu știi, copilul poate să-și formeze o idee despre ce a văzut acolo și dacă tu nu explici exact, poate ideea lui poate e alta, știi, despre ce s-a întâmplat și asta ar fi problema, dar din nou și părinții ar trebui să fie mult mai atenți la ce își duc copiii, ca de multe ori, ca asta zic și el era, zice, mamă ce s-a întâmplat că au venit drogălăi acolo și au fumat iarbă pe scenă, păi da, dar trebuie să te aștepți, nu? Vine Wiz Khalifa, nu vine papa de la Roma. Adică în țară vine Wiz Khalifa. Trebuie să te aștepți că poate vine Wiz Khalifa și aprinde un joint, nu? Dar aici nu puteai să te aștepți neapărat, că nu știai. Că asta e chestia. Te duceai să vezi un show care zice, hai cât de rău poate să fie deschiderea Jocurilor Olimpice. N-am mai văzut ceva de genul ăsta, știi? Aici e problema, că nu te așteptai, știi? Nu te așteptai la așa ceva. Bun. Ce părere ai de Layer 0? Un preț bun de acumulaj. Nu e o distragere a atenției de la ce s-a întâmplat în Paris în ziua deschiderii. Trenuri blocate, comunicații căzute, etc. Accesuri, pastilă, diversiunea. Da, se poate și asta. A zis că Germania impecabil a organizat Euro. Băi, impecabil. Se vede diferența majoră între nemți și francezi acolo. Nemții, mai organizați. Au și ei. Ați văzut că au și ei partea asta musulmană. Dacă te uiți la turci, turcii mai ok față de ăia care au venit din Africa și încă nu s-au așezat bine în societatea franceză. Adică poți să vezi asta. Plus, desigur, au fost și discriminări împotriva lor. Adică chestia asta nu vine nici de nicăieri, știi? Adică francezii sunt cei, să zicem așa, între ghilimele, rasiști, pe care poți să-i vezi inclusiv cu România. Adică nu-ți imagina că nu-s rasiști cu aia care vin din Congo, din zonele alea de acolo. Îți dai seama. Deci de undeva vine problema. De asta zic, problema e a omului în general, a lui, a ego-lui, a omului în general, nu neapărat a sexualității sau a ce-i place ăla sau ce nu-i place ăla. Pur și simplu, nu știu, nu mai avem loc unul de altul, ne privim ciudat de fiecare dată pe stradă câteodată, știi, asta e diviziune și diviziunea asta vine de undeva, știi, adică, și ce s-a întâmplat aici, tot diviziunea a făcut, s-a întâmplat, că nu este a lega oamenii, nu? Căci că asta vor să facă, să lege oamenii, păi unde, că ai făcut diviziune masivă, făcând acel portret al lui Isus, nu? În felul respectiv. Ai făcut o diviziune. Deci asta e. Lumea e divizată, știi? Și prin media și prin alte zone. Nu trebuie să te intereseze sexualitatea aia, de unde vine ăla, nu știu ce, te interesează dacă ăla e om, dacă poți să vorbești cu el și dacă e corect. Asta trebuie să te intereseze pe tine, de fapt, la un om. Și să încerci să-l înțelegi, să-l ajuți toate astea. Lucrurile simple, numai că de acolo noi plecăm cu în toate direcțiile astea prostești. Și de asta. În final, noi suntem unul. Noi suntem omul, o creatură de asta, o creatură divină, dacă e să o iei așa. Bun, o analiză pe Rio, da, poate facem, da, uite, ți-a zis cineva aici că super chat-ul minim e 25 de ron mai jos. Bun, vă interesează așa mult Olimpiada, oricum mai e despre sport în ziua de azi, păcat, da, vezi, nici sportul nu mai e ce a fost de fapt, că acum e vorba despre bani în orice, nu mai e despre sport, nici atleții nu mai fac lucrurile pentru sport, fac pentru bani, în marea lor majoritate, din păcate.
Bun, hai să mergem la ce ne interesează pe noi. Dacă vă place aici acest live, aveți butonul de like, îl puteți apăsa aici. Din nou, opiniile mele sunt opiniile mele, nu trebuie neapărat să fiți de acord cu ce zic eu aici. Ok? Niciodată n-am fost să vă impun eu cum să gândiți sau ce să faceți, numai, să zicem așa, dau niște idei și voi ar trebui să vă gândiți și să contemplați cât de cât la ele și eu contemplez la ele și ce să voi pe chat, bă, nimeni n-are adevărul absolut. În prima fază trebuie să fim oameni, mă. Asta e important. Trebuie să fim oameni. Suntem din ce în ce mai puțin oameni. Acum suntem în mare parte contra. Suntem gică contra, bă, la tot suntem gică contra. Mai puțin oameni. Am uitat să fim noi, cărți, oameni, buni cu noi. Asta e important și asta ne dă pe noi la o parte de animale, că altceva nu e diferență între noi și animale. Suntem mamifere, dacă e să o luăm la bază, nu? Inteligența e cea, să zicem, care ne-ar putea duce un pic mai sus față de nivelul ăla primar, ok? Nu zic că am adevărul absolut, opinia mea, eu încerc să fiu cât mai imparțial, adică posibil și cât mai realist posibil. Fie că vorbim de cripto, fie că vorbim de acțiuni, fie că vorbim de oricine a zis orice, încerc să fiu cât mai imparțial posibil și cât mai real posibil, ok? De asta sunt și real Danielință pe Instagram. Vrei, nu vrei, ești formator de opinie. Nu mă consider un formator de opinie. Dacă eram un formator de opinie, veneam și ziceam așa, la ăia și hai cu ăia, sau hai cu ăia și la ăia, știi? Adică înțelegi, dacă ești formator de opinie, nu ești formator de opinie, trebuie să fii direct. De exemplu, Tate este un formator de opinie, deoarece el o ține pa lui, știi, o ține. Bărbatul nu știu ce forță, total. El e formator de opinie, deoarece are doar opinia aia și o formează pe aia și oamenii care formează opinia respectivă. Nu sunt formator de opinie, încercăm mai să avem o discuție. Bă, eu am zis, un formator de opinie n-are zis niciodată că el ar greși, înțelegi? Deci cineva, dacă vrei să vezi cine e formator de opinie, niciodată nu o să recunoască, bă, am greșit, bă, poate nu e așa cum zic eu, bă, se poate. Nu, el o să zică mereu, știi, că omul trebuie să se uite la persoana aia ca la un Dumnezeu, ca la un zeu și să zică, da, bă, așa e, uite cât de încrezător e în el, uite cât de încrezător zice chestiile respective. Dar nu, asta... Inteligența, să zicem așa, dacă vrei să vezi un om inteligent, e un om care totuși poate să recunoască că greșește, un om care poate să zică, da mă, înțeleg opinia ta că e diferită, nu sunt eu stăpânul opiniei, nu sunt formator. Din nou, Fayar poate să fie un formator de opinie, că el are tot opiniile astea și nu și le schimbă niciodată, dar din nou, un om inteligent e un om care evoluează, un om care analizează, un om care poate să zică am greșit, un om care poate să facă chestiile astea, înțelegi? Deci asta e diferența între un formator de opinie și mine, ok? Bun. Bun, ești formator de opinie în momentul în care faci conținut online și zici la lume să dai like la videourile tale. Nu, am zis că dacă dai like, dacă vrei. Nu am zis, apasă că dacă nu îți dau bani, bă. Apasă, tată. Nu am zis, dacă vrei, mă. Dacă vrei, nu te obligă nimeni. Nu te obligă nimeni să stai pe live, nu te obligă nimeni să faci nimic, ok? Conținutul este gratis pentru că eu așa vreau să fie. Dacă nu eram aici, înțelegi, în momentul de față și făceam altceva sau stăteam doar în alte zone în care trebuia să-mi dai bani ca să vorbești cu mine, ok? Bun. Bun, nu ești formator de opinie, ești inteligent. Nu știu neapărat dacă sunt sau nu inteligent. Încerc să fiu, să zicem așa, să analizez lucrurile cât mai corect posibil din punctul meu de vedere sau să le analizez dintr-o perspectivă cât imparțială și dacă eu consider și ajung la ideea că am greșit, zic că am greșit și s-a întâmplat de multe ori să am idei să zic, bă, uite aici, nu știu, uitându-mă în trecut, am fost un bou sau uitându-mă în trecut, n-am fost ce trebuie, ok? Larry Fink, de exemplu, îl consider pe Larry Fink un om inteligent? Da, logic, îl consider inteligent deoarece poate să reevalueze o situație pe care în trecut n-a dat-o bine. Formator de caracter. Asta îmi place. Dacă aș fi un formator, probabil ar fi un formator de caracter. Mai mult pe realitate, mai mult pe sinceritate, mai mult pe zona asta decât pe altceva. De caracter, da, aș putea să zic. Bun, orice influență neconștient, că chiar dacă nu vrea, influențează pe alții. Acum, eu întotdeauna am încercat să fac lucrurile corect, că cineva ia acea informație și nu o trece prin niciun filtru și zice că chiar așa e de fiecare dată, nu mai e vina mea, ok? Eu zicând ce am zis, nu mai e vina mea, e vina privitorului. Bun.
Cred că acorzi o conotație negativă formatorilor de opinie. Cred că poți forma opinii și printr-o abordare echilibrată. Poate fix asta e opinie. Da, acum, și asta poate să fie, să zicem, o formare de opinie care ar trebui să fie cât mai pe analiză, cât mai imparțial, cât mai bine. Și asta ai putea să o duci în zona aia. Dar dacă te gândești la cuvântul formator de opinie, ca și cum ai avea opinie, alb sau negru, știi? Adică n-ai avea ceva la care să contemplezi o perioadă, cum vă zic eu voi aici. Ieri mi-am făcut un calcul și pentru că am venit în piață la sfârșitul lunii februarie, am pierderi destul de mari. Mari S, zice aici, am pierderi destul de mari. Păi, ce trebuie să faci acum? Analizează de ce ai pierderile destul de mari. Analizează dacă mai vrei să rămâi în investiții, ok, poate prea să pentru tine, analizează ce s-a întâmplat în primul rând, ai pierderile respective. Știi care probabil este problema? Nu îți știai profilul de risc. Ți l-ai aflat. Dacă ai zis că ai pierderi foarte mari, ți-ai aflat profilul de risc. Cripto este o chestie care ai câteva zone în care sunt mai stabile și câteva zone mai, să zicem, mai speculative. La fel și în bursă. Ai câteva zone stabile, Magnificent Seven, câteva zone mai speculative. Tu ai crezut că ai un risc high, ai venit cu hype, ai zis că gata mă, bag toți bani. Ai venit cu hype, crezând că e ok. Crezând că e ok, în creierul tău credea că e ok. Acum vii și zici, mamă, cât am pierdut, intrând în februarie, cât am pierdut. Înțelegi? Deci e destul de clar că ceva acolo nu s-a pupat cu realitatea ta. Adică ceva acolo a fost o discrepanță între cele două. Și ar trebui să o afli unde și ar trebui să afli ce s-a întâmplat ca pe viitor să fii mai prin echilibru. Cam asta. Bun. Ci că a pierdut câteva persoane. Am mutat pe insula Iubirii. Am mutat pe insula Iubirii. Da, insula Iubirii. Eu sincer nu mă uit la insula Iubirii. Nu consider ceva care m-ar interesa din punctul ăsta de vedere, dar înțeleg că fiecare și alege ce vrea. Bun, revenim la piețe. Hai să vedem cum arată piața și apoi ce a zis Trump. În primul fază, cum arată piața? Mai rezistă cineva aici pe această piață? Asta este întrebarea. Eu rezist fără niciun fel de problemă. Dacă ne uităm la piața aici, să vedem FCI undeva la minus 2,5, TIA minus 2,3, 5,69 aici pentru TIA. Asta în regiunea asta sub 6 n-a putut să rea 7,5 ca suport, încă în regiunea de reacumulare. Fece aici 1,25 în momentul de față. Din nou, încă ar putea să aibă un dip sub $1, atâta timp cât rămâne sub 1,5. Nu sunt convins că ăsta a fost bottom-ul. BIM aici 0,0178. BIM, dacă era 2 cenți, putem vorbi de un potențial bottom, momentan nu. XRP-ul arată cât de cât forță aici la 0,6 momentan, dar trebuie să ia măcar 0,75 că vedem ceva urcări acolo. Aptos-ul din nou în perioada de acumulare 6,9 și pentru Aptos. NS-ul foarte bine. N-am vândut nimic. Aș vrea să văd undeva peste 50 dacă ar fi real. Jup undeva la plus 2,7. Stă bine că e pe partea asta de Solana. Solana și asta foarte bine aici 184. Foarte, foarte stabilă în momentul de față. O problemă cu Solana va fi în 2025 când o să ai foarte multe deblocări și o să ai foarte mult selling pressure, similar cu ce se întâmplă acum cu ETH. Consider că maxim până în mai o să avem ceva performanță pe Solana, pe urmă o să fie din ce în ce mai greu pentru Solana să performeze aici. E posibil ca Ethereum să facă switch cu Solana la un moment dat din punct de vedere al lichidității, undeva mergând mai despre 2025 la începutul anului. Maker aici 2,6 pe urcare, DeFi destul de bun. Render undeva la minus 3,2. Render, aș mai vrea să vând ceva dacă ajunge spre 7, s-a făcut și rebrand-ul aici, Render de la RNR. Pe monedă, dacă ajunge nu 7, măcar 9 aș mai vrea să vând, am vândut deja 11, aș mai vrea să vând aici, nu știu neapărat dacă Render mai poate atât de mult. Deja oricum am performat foarte, foarte bine aici și mi-a ținut portofoliul foarte, foarte bine Render. Bun, XRP am zis de Cardano, Arweave la fel, dacă s-au duce înapoi în 38 aș mai vinde, am vândut prima dată 38 aș mai vinde, dacă s-au duce în zona de 38, aș mai vrea să vând și peste 50 Arweave aici, mai ales 50, 60, 70. Dacă ajunge în zona aia, încă e posibil Gold-ul. Moarte 32, trebuie să menține 32 neapărat. Dacă nu menține 32 ca suport, o să aibă probleme spre zona de 25, poate chiar 22 Multiverse X. 32. Încă stă spre regiunea asta de aici, dar aici neapărat trebuie să vină cumpărători în range-ul ăsta 32. Acum întrebarea e, face piața de altcoin-uri minim în urcare? Momentan da. Și ne uităm la multe grafice în momentul de față și îmi pare că merg așa pe sub radar în momentul ăsta. Okay? Așa arată top 100 aici. Vorbim și de top 200 imediat și poate și ce s-a întâmplat pe acțiuni. Mai mult să văd dacă am mai pierdut ceva.
Nu știu dacă mai pierdut ceva aici. Pare că nu. White House blames Hezbollah for Golan hate attack. Parcă a fost ceva atac, nu știu exact, care o dă vina pe Hezbollah. Nimic interesant. Bun, mergem aici. Iluviu, îmi pare că iese de undeva din zona aia foarte, foarte jos de sub $50 și urcă 64. Ăsta a fost hype-uit mult în 2021 și apoi n-a mai avut licitatea necesară ca să urce spre targeturile alea foarte, foarte sus. Pare că acum își găsește un bottom cât de cât aici Illuvium. A fost și la fel și SNX-ul pe care avem la 2,6 pe urcare undeva la 1,75. Boom încă performează MOG, astea care sunt meme coin-uri. iOS aici, iOS Network 0,56 pare că și ăsta merge spre o zonă de bottom până și FTT-ul urcă aici undeva 1,48. Nici măcar ăsta nu s-a dus la 0. Deci nici măcar ăsta nu s-a dus la 0. Ray 3,4, Sats aici 3,6, Ivo minus 2,8, Zcash undeva la 3,4. Bun. Cam atât în zona asta. Vedem weekly-ul cum arată. Weekly-ul TIA neperformant, aici minus 14,4, 5,69. Fetch-ul la fel neperformant. LDO neperformant, aici minus 17,9. Ondo, în sfârșit, pică sub $1. L-aștept 60-70, nu mă ating de el în zona asta. ENA aici totuși menține 45 de cenți. ENA este una dintre monede pe care eu sunt foarte, foarte atent. Deja am luat în zona de 0,35 și ceva pachet, dar aș mai vrea ceva ENA aici. Link minus 8,4, vedem pe săptămână, undeva la 13,42. OM și pe ăsta am ochii, dar prea sus momentan ca să mă intereseze. Poate la fel similar cu Ondo, 0,607 ar fi interesant pentru Mantra în caz că vine zona aia, dar e pe radar acolo. Deci ar fi ENA, OM, Ondo și ar mai fi vreo două pe care vi le zic imediat, pe care țin ochii destul de atent. Polkadot aici nici el stă în zona asta 5,71 de ceva timp. Cred că reacumulează la un moment dat, va da drumul la motoare, dar posibil să mai dureze ceva range-ul ăsta de jos. Optimism aici 1,72, încă mi se pare prea sus pentru la opoziție. Arbitrum ar fi din nou una de monede pe care ați vrea să fiți atenți în perioada viitoare pentru ceva, poate poziționări. După ce faceți de research-ul, desigur, personal. ETH n-a stat extraordinar. Vedem aici capitalizarea de 393. Cred că și ETH va ajunge la 1 trilion. Doar chestiune de timp până când și ETH va atinge capitalizarea de 1 trilion pe care o are Bitcoin în momentul de față. Posibil ca un top pe ciclul ăsta să fie momentul când Ethereum va ajunge la 1 trilion capitalizare. Sau un pic peste 1 trilion capitalizare, cel puțin așa o văd. Cred că va da drumul la montare mai devreme sau mai târziu și ETH, chiar dacă mulți nu mai cred. E un semn bun că majoritatea nu mai crede în ETH. Injective minus 10, 24,65. Aș mai vrea să vând ceva, am reluat poziția în 21, vând în 38, aș mai vrea să vând ceva dacă urcă peste 32. Momentan încă mult în lateral aici și nimic fenomenal. Solana din nou se ține bine versus ETH și versus restul pieței. Aici încă mai țin Solana, nu mă gândesc să vând, dacă mai vreau să vând Solana peste 250-300 cel mai probabil. Ok. Bun, Celestia pe la 25-30 se poate, da, 25-30 se poate pentru Celestia, dar nu știu niciodată dacă merge mai sus. Poate să mă ducă și mai sus, nu te aștepta nici de la Solana în 2021 de la $2 să ducă în 200, nu te așteptai, te aștepta să ducă în 30-50 și atât, dar s-a dus mai sus, nu știi. Când piața e trending down, adică când ea merge în jos, nu prea mai ai așteptări și când face bounce și urcă spre regiunea de high, zici gata, s-a terminat. De cele mai multe ori, așa se întâmplă cripto, dar și în acțiuni merge mai sus. La fel și în jos. Când zici, mamă, bată, merge mai jos. Așa fac piețele în general. De asta, dacă zici, vezi TIA pe la 20, 25, 30, ai zice, mai ales că tu ești vechi aici, ai zice, mamă, topul. Dar posibil să ducă mai sus de zona respectivă. Având în vedere că poate vin utilizatori noi care vor să cumpere Celestia la nivelul respectiv. Ce noutăți dai despre ta? Da, e posibil din ce am văzut să dea aplicația numai în beta să fie săptămâna viitoare probabil de la Tada, care ar putea avea un impact și pe preț. Rămâne de văzut dacă piața rămâne stabilă, dar poate ne uităm la Tada un pic mai târziu. Dacă se duce mai sus, aia e să se ducă. Da, de asta nu e bine să vinzi tot odată, adică dacă ai Celestia din zona de 5, 6, 7, 8, 9, 10, din zona astea între 5 și 10, să duce în 20, 25, nu e indicat să vinzi toată Celestia în zona aia pentru un 2,5x3, ci e indicat poate 50%, poate 60, poate 30, poate 40, ca apoi dacă urcă spre zonele de 50-100 să mai ai de vânzare, ok? În zonele alea, că dacă ai stat atâta timp aici și ai stat în piață și ai văzut Celestia între 5, 6, 7, 8, înapoi în 5, 4 și ai murit acolo de gât cu ea,
îți dai seama că n-ai vrea să fiți neapărat la primul hop în sus, nu? Asta e, că mulți fac și greșeala asta. Sau să cumperi la primul hop în jos, cum s-a întâmplat și până acum și să nu mai dictate pentru zonele de jos. În final, pe termen lung, echilibru câștigă de fiecare dată. Bun. Despre Layer 0 nimic, s-ar arăta bine ultima oară, poate ne uităm și pe el, dar n-am neapărat Layer 0 pe radar, am ZK Sync pe radar. ZK Sync ar mai fi una dintre monede. PETH, o surpriză plăcută, 38, chiar a atins 0,4 aici. Media mea pentru PETH este 0,45 și a scos cel puțin jumate din investiție PETH aici în portofoliu de risc cu acel airdrop pe U, pe care am vândut undeva la 70% din el. De asta nu și-a scos mai mult, deoarece n-am vândut tot acel airdrop pe U, dar nu și-a scos. Acum, dacă ăsta ajunge peste 0,45, rămâne de văzut dacă mai rămân în PETH sau nu, cu toate că e un contracandidat puternic acolo pentru Chainlink. Posibil să mai las o porțiune, dar e posibil în perioada viitoare să-mi consolidez multe poziții, de exemplu PETH, de exemplu Workcoin, posibil să consolidez în altceva. Și ar fi, nu știu, ZK Sync, un contracandidat, ar mai fi arbitru în ăla portofoliu de bază, ar fi un N, ar fi un Axelar, un OEM sau un Ondo care m-ar interesa pentru ceva consolidări de la aceste proiecte. Okay. La 0 de lei, la 2,6. Aia va ajunge la 0,25. Poate uităm și pe Ivor, nu știu ce am mai făcut între timp. Bun, acum hai să ne uităm aici să vedem ce a zis Trump. Suntem deja live de o oră și 27 de minute, cum trece timpul incredibil. Apă și flotări, like-ul dacă vreți și vă place conținutul. Bun. Hai să ne uităm aici să vedem ce s-a întâmplat cu Trump. Și ce a zis? Mergem pe cripto aici, vedem așa. Rezumatul discursului lui Donald Duck Trump de la conferința Bitcoin 2024 din Nashville. Încercăm să dăm un zoom aici, măcar o dată. Măcar o dată ar merge un zoom. Așa, cred că să vede un pic mai bine. Bun. În prima zi îl voi demite pe Gary Gensler și voi numi un președinte al SEC. Ne uităm și la imagini imediat. Dacă voi fi ales, voi crea un stoc național strategic de Bitcoin pentru guvernul SUA. Guvernul SUA va păstra 100% din Bitcoinul pe care îl deține. Bitcoin to the moon, a mai zis Trump. Nu vă vindeți niciodată Bitcoinul, zice Donald Trump. Într-o zi Bitcoin va depăși probabil capitalizarea de piață a aurului. Cred că moare la Peter Schiff, cred că moare, de ciudă. Nu va exista niciodată o monedă digitală emisă de bancă centrală, adică un CBDC, cât timp sunt președinte al Statelor Unite. Bitcoin și criptomonede vor exploda ca niciodată până acum dacă voi fi ales președinte. Da, cel mai probabil. Cel mai probabil se va întâmpla dacă va fi ales președinte. Bitcoin nu amenință dolarul, actualul guvern al SUA amenință dolarul, corect. Așa este, Statele Unite vor deveni capitala cripto a planetei și superputerea Bitcoin a lumii. Bitcoin reprezintă libertate, suveranitate și independență față de coerciția și controlul guvernamental. Promit comunității Bitcoin că în ziua în care voi depune jurământul de investitură, cruciada anticripto a lui Joe Biden și Kamala Harris va lua sfârșit. Acum, că aici îl vedem pe Donald. Donald fiind în campanie în momentul de față, poate să zică ce vrea el pentru a câștiga voturi, nu? Cum am zis și în trecut, build the wall, a făcut acel zid între Mexic și SUA, a făcut o mică parte și s-a ales praful de el la un moment dat. Adică nu l-a dus până la bun sfârșit și multe alte lucruri. A mai zis că îl va grația pe Ross Ulbricht, rămâne de văzut în prima zi că îl va grația pe Ross Ulbricht. El a zis multe și în campania trecută care nu s-au întâmplat toate, adică nu tot ce a zis Trump s-a întâmplat. El zice asta pentru că știe că există mulți votanți care sunt supărați pe democrați pentru ce a făcut Gary Gensler, care a dat în judecată foarte multe companii cripto în Statele Unite, plus a fost împotriva celor ETF-uri, știm foarte bine, ok? Știm foarte bine cât de jos a dus piața în momentul în care Gary a zis că majoritatea sunt securities. Ar fi net pozitiv ca Trump să vină la putere. Da, ar fi net pozitiv pentru cripto. Acum, ce ar fi net negativ? Mare parte din comunitatea cripto își pune speranțele că Trump va câștiga. Acum, dar dacă nu va câștiga, ce se va întâmpla atunci? Adică, asta e problema pe care o am momentan. De asta cripto, poate Bitcoin, nu ar trebui neapărat să aparțină, că oricum Bitcoin el nu aparține, sunt cei care cred în Bitcoin și organizează aceste conferințe. Bitcoin el dă 2 lei pe Trump, dă 2 lei pe Biden, dă 2 lei pe Kamala Harris, nu contează în mare parte pentru Bitcoin, dar pentru cei care sunt investiți, balenele care sunt investite în Bitcoin, pare că în momentul de față contează să
câștige Donald Trump, care a luat o poziție și a fost primul care a luat o poziție, și aici mă refer la primul dintre el și Kamala și Biden, că mai este Kennedy Jr., care are un 1,52% în momentul de față șansă să câștige, are o altă poveste, el n-are șansă să câștige reale, ca să înțelegeți de ce, deoarece așa se întâmplă în SUA, ca să ai șanse reale să câștigi, trebuie să fie din partea democraților, fie din partea republicanilor, dacă nu ai nicio șansă de câștig, deoarece aparatul ăsta îți duce votanții, plus la ei știți foarte bine cum e votul cu electori. Nu e neapărat că dacă votează, să zicem așa, toată 55%, 60% pe Trump, nu înseamnă neapărat că el va câștiga, dacă el câștigă votul popular. Au un sistem de ăsta ciudat cu toate statele, nu știu câte sunt, 52, 53, cred că sunt în momentul de față, în care fiecare au electori și aia votează de fapt și e o împărțire între votul popular și ce se întâmplă acolo. Deci nu e chiar așa, știi? Dar dacă nu câștigă, dacă se întâmplă din nou ca să câștige Kamala, care acum vine pe turnantă. Acum dă seama că multe fake news, că ea conduce în pool-uri și alte chestii, asta era. Deci propaganda a început, știi? Și pentru Kamala în momentul de față. Că va rămâne Kamala, nu va rămâne de văzut asta în final. Dacă nu câștigă Trump, da, va fi nasol, pentru că s-a văzut acum, toată comunitatea cripto e pro. Dacă nu câștigă și vine Kamala și din urmă, democrații vor tăia în carne vie. Cu toate că acum sunt știri pe sus că această Kamala ar veni și ea mai aproape de comunitatea cripto. Era foarte aproape să participe și ea, dar până la urmă a refuzat la această conferință Bitcoin din Nashville, dar până la urmă a refuzat. Acum pe surse sunt știri că și ea ar vrea să se apropie de comunitatea cripto. Asta rămâne de văzut. Momentan sunt doar pe surse, mulți zic că ea ce crede despre cripto nu este net pozitiv, nici ăsta. Nici vulpoiul ăsta de aici nu are, să zicem așa, prea mari afinități cu Bitcoin. Crypto are afinități cu buzunarul lui și cu el. Eu vă zic lucruri imparțial. Știu că mulți s-ar gândi, mamă, ce îi place lui Trump de Bitcoin. Realitatea e că nu neapărat. Acum a fost privită toată treaba asta. Acum, Bitcoin Maxi, îți dai seama, sunt ei, Bitcoin Maxi, zic, mamă, Bitcoin, luăm puterea de la guvern, luăm puterea, asta a fost din 2010 până în 2000 acum, 2020, 2023, 2024, era în gură cu puterea guvernamentală, Bitcoin o descentralizează, toate astea. Acum toată lumea, da, să vină Trump, da, să vină Trump. Deci, care e realitatea? Adică în ce parte merge în momentul de față Bitcoin, nu? Asta este întrebarea. Sau cei care erau Bitcoin Maxi până la sânge. Nu ar trebui neapărat să le placă faptul că vine unul din sfera guvernamentală și încerce să dicteze el situația. Că nu despre asta este Bitcoin, nu? Dacă e să o luăm așa. Se face o deturnare al acestei descentralizări și a momentumului cum a plecat Bitcoin inițial destul de clar. Ok? Destul de clar în momentul de față că nu mai e pe aceeași idee pe care a avut-o Satoshi în 2000. Nu mai e aceeași. Dacă s-ar întoarce Satoshi acum, îți dai seama că sau s-ar răzvrăti mormânt, e și vorba aia. Dacă ar vedea cum toată lumea zice, da mă, să vină Trump, să vină, el vine pentru voturi, mă, nu vine pentru Bitcoin per se, vine pentru voturi. E net pozitiv pentru prețul Bitcoin? E net pozitiv pentru Bitcoin overall? Descentralizarea toate cele? Nu e, că n-are cum să fie, având în vedere că vin toți guvernanții ăștia și din toate zonele astea, nu e, ca să fim realiști vorbind, nu e neapărat acolo. Deci Trump, clar, a marșat pe zona asta, vedem, el a promis multe, vedem ce face. Dacă câștigă, probabil va face ceva, dar nu tot. Că a mai promis că face și acea rezervă. Nu știu neapărat dacă va ajunge. Nu cred că va vinde, ca asta nu cred că va vinde SUA în mandatul lui Bitcoin. Nu cred că neapărat va cumpăra SUA Bitcoin. E o diferență, cu toate că el a lăsat acolo o mică chestie, că dacă va mai adăuga SUA, adică n-a zis niciun plan că are de gând ca SUA să cumpere neapărat Bitcoin, că altfel zicea cum a zis Kennedy, cumpărăm 100 de Bitcoin pe nu știu ce pe zi. Sau pe lună, sau pe an, sau pe Marte. Ok? Deci asta e pozitiv din perspectiva faptului că poți să ai o reglementare acolo, poți să ai chestiile astea, poți să ai, să zicem, ceva presiune de cumpărare la un moment dat, inclusiv din partea guvernului, dar în cealaltă parte, dacă Trump nu câștigă, ar fi probleme, ok? Cu piața de cripto, ce democrația ar reglementa-o la sânge, cel mai probabil. După nu cred că s-ar opri, ar zice, Trump e acolo, las că vă arătăm noi, ok? Bun. Și dacă Satoshi e CIA sau alt serviciu de genul, astea sunt chestii pe care nu le poți dovedi în momentul de față. Cum ar fi
ca Satoshi să aștepte să cumpere SUA Bitcoin și să vândă milionul ăla. Asta ar fi, cum ați interpreta-o pe asta? Cum ați interpreta-o pe asta? Deci, poate planul lui Satoshi, aici e teoria conspirației. Planul lui Satoshi era ca Bitcoin de fapt să fie un cal troian pentru sistemul financiar. El a fost plecat, Bitcoin desigur, din această dorință de descentralizare, această dorință ca guvernanții să ne lasă neva în pace cu banii noștri, să fie banii noștri și banii lor, adică să aibă o împărțire. Dar momentan pare că guvernanții vin foarte, foarte aproape din nou să cumpere Bitcoin-ul. Vă ziceam eu la un moment dat ceva, acum 2 ani, cred, 3 ani, nu mai țin minte exact. Dacă sunteți aici de acum 2-3 ani când am zis zicala asta, mulți ziceau guvernul va opri Bitcoin. Nu, n-au cum să-l oprească. Singura modalitate în care ar putea, să zicem așa, să-l controleze ar fi să-l cumpere. Exact. Singura modalitate în care guvernul ar putea controla Bitcoin, să opri această poveste frumoasă, ar fi să-l cumpere de la tine. Adică tu să nu-l deții, ci să-l dețină ei. Înțelegi? Și aici s-ar opri un pic povestea cu Bitcoin. Și pare că în momentul de față, intrând aceste fonduri, guvernanți, BlackRock și toate cele, din nou se deturnează din ce în ce mai clar povestea și oamenii își vând Bitcoin, nu cum l-au vândut și în trecut. Și nu-l țin și devin din banii poporului, devin bani guvernamentali. Tare, nu? Tare cum e psihologia asta de piețe și cum s-a dus din direcția de banii al omului, ok? Devin bani guvernamentali acum. Incredibil, nu? Dar, din nou, nu poți să oprești, deoarece omul final va vinde, nu? Bitcoin-ul ăla nu-l va ține pe cold storage, nu va face ideea descentralizării, va ajunge tot la guvern, să depindă de guvern. Asta e. Bun. Interpretarea e simplă. Războiul împotriva SUA a început de mult. O să facă datoria și mai mare dacă o să dețină o grămadă de BTC Satoshi să vândă milionul. Da, Satoshi asta ar ști și el, că dacă ar vinde milionul ăla, probabil tot ăștia l-ar cumpăra. Deci nu prea ar putea, adică chiar ar putea să o facă dacă chiar mai există și trăiește și acel grup sau acea entitate sau tot la ei o să ajungă Bitcoinul respectiv și o să-l facă al lor și prețul nu o să mai scadă. Okay? Satoshi probabil tot America, dar nu se știe. Nu se știe încă. Dacă se întâmplă asta, înseamnă că Satoshi chiar e Putin. Nu este Putin. Dacă era, se afla de mult. Îl găsești ăștia imediat. Nu, are 1 milion. Asta se știe că are 1 milion. Satoshi poate să aibă mai mult de 1 milion. Doar ce nu știi tot ce s-a minat atunci, în prima fază al Genesis Block. Nu știe exact cât a minat de fapt Satoshi. Acum știi că are portofelul ăla. Ar mai putea să aibă mai multe portofele și ar fi putut mina mai mult Bitcoin decât se crede. Milionul ăla de Bitcoin. Poate să fie 2-3 milioane. Abar n-am. Nu se știe exact cât a minat Satoshi în momentul ăla. Ar fi genial, zice Bogdan Lazar, ar fi, dar să ce impact ar avea prețul Bitcoin, nu? Dacă s-ar muta Bitcoin de la Satoshi, un impact foarte negativ ar avea pentru prețul Bitcoin, cel puțin în prima fază. Okay. Bun. Acum, mai și întrebarea asta, nu știu dacă voi aveți un răspuns la ea. Știți că foarte bine că războiul dintre Rusia și Ucraina, de fapt nu, COVID-ul s-a terminat după ce a început războiul dintre Rusia și Ucraina, corect. Acum, întrebarea e, acest război, și ziceam eu, acum sunt tentative de pace, nu știu dacă l-ați văzut pe media, dar pe ascuns sunt tentative de pace între Rusia și Ucraina, că ele nu se vor face public imediat, ca de fiecare dată. Sunt tentative, vor să oprească războiul de acolo înainte ca Trump să vină, e destul de clar din punctul meu de vedere. Acum, întrebarea e, dacă s-a terminat COVID după ce a început războiul, acum ce se va întâmpla prima dată? Și acum vreau să răspundeți și voi pe chat. Se va termina prima dată războiul și va începe recesiunea sau va începe prima dată recesiunea și va termina războiul? Momentan cred că se va termina războiul prima dată, care ulterior va declanșa recesiunea. De ce? Gaura lăsat, care s-a tot pompat din banii ăștia, banii de taxe, dar și bani printați, dar din toată s-a pompat acolo în Ucraina, s-a tot pompat, și europenii au pompat, dar cel mai mult a pompat SUA. Destul de clar că cel mai mult a pompat SUA pe date, că SUA are cel mai mare PIB și poate să dea cât mai mult, ok? Dar gaura este lăsată acolo. Gaura, cum e închisă? Okay? Cine închide gaura aia?
o închide, desigur, prin printat, dar o închide și prin banii cetățenilor, nu? Bursa americană, care mulți sunt prinși, bam, se trage claca, se trage cea mai mare criză, dezechilibru, nu știu ce, tot. Noi plătim în final. Toți cei care plătesc taxe, toți cei care investesc, toți plătesc, să zicem așa, chestia asta ce s-a întâmplat acolo și este trilioanele se duc în alte zone, ca de fiecare dată, după ce spompează bursa americană pentru exit liquidity. Acum, întrebarea e, că de asta se fac și mereu războaie, ok? De asta se fac mereu războaie, tot din a muta banii dintr-o mână în alta, ca de fiecare dată e o mână invizibilă care face anumite chestii pentru a lua banii dintr-o parte și a duce în altă parte, ok? Nu sunt nici asta, nici războaie, nu sunt random, atât de random pe cât ai crede. Acum, mai e nevoie de acest război? Bă, nu prea mai e nevoie de acest război. Teoria mea că prima dată se va termina războiul și la câteva luni distanță va începe recesiunea, deoarece n-au cum să o stăvilească. Acum aici teoria că se termină de fapt, se începe recesiunea prima dată, nu mai sunt bani și de-abia apoi se termină războiul. Nu cred. Dar finalul războiului cred că ne va aduce foarte, foarte aproape de începerea unei recesiuni destul de puternice. Deoarece atunci se va vedea un dezechilibru destul de major. Acum nu știu ce idee ați avea voi, dar terminarea războiului pentru mulți, să zicem, ar fi un moment bun. Pentru mine ar fi un moment care ar urma o recesiune. Nu poate imediat, dar la ceva timp distanță, pentru că au de acoperit găuri, au de acoperit ce s-a întâmplat acolo, că nu știe multă lume unde s-au dus banii. Au de acoperit niște chestii care s-au întâmplat acolo, pe care noi nu le știm în momentul de față în Ucraina. Și din partea Rusiei, dar și din partea Occidentului, în ambele direcții. Bun, salutare din Anglia, ce Constantin Pascal. Gaură neagră, negocierile pentru terminarea războiului vor fi amânate pentru la alegeri, astfel încât Trump să vină să facă pacea. Nu știu ce să zic. Acum vor să dea repede înainte. Zelensky vrea să facă pacea înainte acum. De ce? Până acum era nu facem pace, acum facem pace. De ce? Pentru că Trump e în față? Pentru că știe că dacă vine Trump pierde mai mult, nu? Decât ar putea câștiga în momentul de față? Probabil că da. Se termină războiul și cineva trebuie să recupereze banii cheltuiți și altcineva trebuie să achite cheltuielile de război. Exact, adică omul de rând o să plătească pam, corect. Așa este, așa se întâmplă mereu. Discuție despre situația economică actuală cu colegii norvegiani, el vedea principala cauza a problemelor economice din Europa este strict războiul. Nu neapărat, dar da, s-au dus mulți bani acolo, asta e destul de clar și taxele s-au ridicat foarte mult în Europa, foarte mult. Și da, dai să fie tăiere miercuri. Șanse mici. Nu cred că se va întâmpla, deoarece Jerome nu e imprevizibil. Nu este o persoană imprevizibilă. Singura chestie imprevizibilă care ar putea fi în septembrie o tăiere de 0,5. Aia ar putea fi. Singura chestie imprevizibilă pe care o văd. În rest nu. Deci la 124 după ce aia vedem cu pace și recesiunea, sunt șanse, Manuel, pentru asta. Eu cred că încă consider că Bitcoin nu și-a spus ultimul cuvânt, cred că vom vedea 100.000 plus pentru BTC și de atunci ne putem pune întrebarea dacă Bitcoin rămâne un safe haven după ce vine recesiunea. E o întrebare bună la care încă n-am un răspuns real să vă dau. Trebuie să mai văd anumite date și anumite reacții odată ce Bitcoin ducă spre zona respectivă. Un transport din Rusia până în Polonia pe tiri 10k de euro. O să fie bine, liniște, zice Marius. Se vede dacă se oprește războiul. Nu e liniște, că nu se vrea liniște de fapt pe planeta asta. Întotdeauna se vrea ceva pentru a se muta lichiditățile dintr-o parte în alta, adică de la cei care știu să dețină lichiditatea la cei care n-au nevoie să țină lichiditatea respectivă. Okay. Bun, deoarece numai așa, să zicem, am putea crește. Până acum creșterea așa a venit. Cel mai nasol lucru care se poate întâmpla și se întâmplă de ceva timp în ultima perioadă e să dai bani celor care stau. Ăla mi se pare cel mai nociv lucru posibil, adică să muți banii, că de asta zic, de asta e și un dezechilibru acolo în momentul de față. Deci dezechilibru între cei care muncesc și între cei care stau. Cei care stau în momentul de față stau bine pe banii altora care muncesc. Adică puteți să vedeți în Occident că se întâmplă asta. Poți să iei Anglia, poți să iei Germania, poți să iei Olanda, dar și Olanda un pic mai puțin. Ăștia au alte reguli un pic aici. Dar poți să iei toate țările astea mai dezvoltate. Bă, unii muncesc și unii stau pe ajutoare. Ajutoare, tată. Da, e un dezechilibru mare. De ce? De ce este nocivă treaba asta? Fiți cu ce s-a întâmplat, era cred că o pildă din Biblie
Nu știu dacă ați citit Biblia, era o pildă din Biblie, eu vă zic așa ce mi-amintesc că am citit Biblia acum multă vreme, când un master, unul mai înalt așa ca în grad, le-a dat niște talanți. Le-a dat niște talanți la trei discipoli. Unul i-a dat 2 talanți, unul i-a dat 4 și unul i-a dat 5, ceva de genul ăsta. Și a zis, uite talanții ăștia, faci tu ce vrei cu ei, mă întorc în 3 luni, ceva de genul ăsta. S-a întors maestru și a zis, ok, hai să vedem ce ați făcut cu talanți. Primul a zis, din 2 am făcut 4. Bravo, din 2 ai făcut 4. Vino aici. Bun, mai departe. Tu ce ai făcut? Din 4 am făcut 8. Perfect, foarte bine. Celălalt ce ai făcut? Eu m-am dus și am îngropat talentul pe care mi l-ai dat, uite talentul înapoi. Și a zis, ok, dă-l încoa și l-a dat celorlalți. De ce? Pentru că ăla nu putea să facă, să zicem așa, mai mult din talentul respectiv și n-avea niciun fel de aport. Acum e invers. Ăla care ține talentul și dă înapoi, să ia de la ăla care a mulțit talentul și să dă la celălalt. Înțelegi dezechilibru în care te afli în momentul de față și ăla înseamnă că la un moment dat va ajunge la os, că nu mai putem unii să muncim și unii să nu muncim, știi? Adică să stăm pe ajutoare de șomaj, că nu merge așa viața. Merge o perioadă, pe urmă nu mai merge, că dezechilibru moare la un moment dat și nu merg lucrurile așa. Dar da să zic, în Occident e un mare dezechilibru și din punctul ăsta de vedere. Unii muncesc și unii nu muncesc deloc. Stau pe ajutoare de genul ăsta. Bun, acum aia care nu muncesc, tu dai seama, eu zic, ce bine stau, adică înțelegi? Și înțeleg ideea, adică, mamă, ce bine stau, ce bine merge, stau bine, de ce să muncesc eu, las că îmi văd de viață și mă bucur de viață și unii muncesc și trăiesc și încep acolo și tot de la aia ei, știi, adică taxele și tot de la aia care produc ceva, știi, aia produc ceva, tot de la aia ei și aia la un moment dat îți dai seama că dau, văd că ăla stă și nu face nimic și el dă, asta încă ajunge la un moment dat la os și atunci, se întâmplă dezechilibrele, crizele, toate prostiile astea mai mari. Bun. Pe mine mă enervează că se folosesc banii ca să fondeze războaie în loc să rezolvăm sărăcie și toate. Păi da, că îți dai seama, trebuie să mute banii de la unul la altul. De la aia care nu știu la aia care au nevoie să țină banii. Ok? De asta se folosesc războaiele astea. Asta e, așa a fost de când lumea și pământul, treaba asta. Bun. Trebuie să stăm cu toți. Da, mai să stăm cu toți. Dăm frumos, gata, stăm sub copac, ascultăm, cum îi zice ăla, ascultăm Bob Marley, e viața frumoasă, trece și trecem așa până viață, nu? Ar fi frumos așa, nu știu, ar suna bine, nu? Sau dacă mai degrabă stau decât să-mi rup spatele. Păi asta zic, mulți acum nu mai au tendința să muncească deoarece guvernul a venit și le impune taxe la orice. Stai să mai bine să uită la ăla care ăla stă pe banii lui, că cineva trebuie să plătească, nu? Cineva să dea ajutor de șomaj. Cineva plătește, zic, păi ăsta că plătește, de ce să? Uite mă, stau și eu ca ăla și stai seama că o să ajungem într-o societate de genul ăla. Și atunci dezechilibrele, șomajul o să ajungă la cer planetar, adică șomajul acum mai mic. Eu cred că o să ajungă la cer planetar, că nu o să mai vrea nimeni să muncească. Uite și la generația nouă care nu mai vrea să muncească, pe bună dreptate, tată, adică pe bună dreptate. Că ăștia nu dau nimic, n-au niciun fel de ceva, de a avea pe creștere personală, pe, nu știu, echilibru, pe nimic. Nu, ce o tentativă. Stai să avanseze AI să stăm mai mult. Sunt milionar în SNP, zice cineva aici. Sunt milionar. Am văzut mulți milionari în criptomonede care apoi au fost săraci lipiți pământului. Bun, aici până la final cu Daniel Niță Majavmen. Bun, hai să ne întoarcem. Hai să vedem aici la Trump. Hai să vedem ce a mai zis Mr. Trump și apoi mergem la piață. Aveți pagina cripto aici, o puteți găsi. Fix așa se numește. Crypto aici. Hai să vedem un video cu el. Ce a zis la Nashville. Ia să vedem. Ia. This afternoon, I'm laying out my plan to ensure that the United States will be the crypto capital of the planet and the Bitcoin superpower of the world, and we'll get it done. If crypto is going to define the future, I want to be mined, minted, and made in the USA. It's going to be. It's not going to be made anywhere else. And if Bitcoin is going to the moon, as we say, it's going to the moon, I want America to be the nation that leads the way. And that's what's going to happen.
Bitcoin is going to the moon. Incredibil. V-ați fi imaginat? Nu, lăsați sincer acum. Lăsați sincer. V-ați fi imaginat. Hai să dăm timpul înapoi, acum 3-4 ani. A? V-ați fi imaginat așa ceva. Un fost președinte american. Un fost președinte american. Că vine la o conferință Bitcoin. Ok, Bitcoin, unde mergeam eu cu ceva timp, ok? În care eram puțin câteodată, foarte, foarte. Bă, ți imaginai că vine Trump? Acum, sincer, ți imaginai că vine un președinte american să vorbească la așa ceva? Plus că dacă a venit aici, îți dai seama că s-au uitat sute de milioane de oameni. Că Trump, îți dai seama, el acolo deține atenția. Sute de milioane, era pe CNBC, era pe NBC, era la CNN, peste tot. Ți-ai fi imaginat așa ceva? E incredibil, zice Damian Paul aici. Nu, clar, bun. Mă bucur că am firmă, zice aici cineva, ce ai cu generația tânără. N-am nimic, chiar o susțin. Generația tânără o susțin. Chiar bine. Nu ziceam de rău. Eu zic că înțeleg că nu vor să muncească. Asta am zis. Poate ai înțeles greșit. Înțeleg de ce generația tânără, bă, nu vrea să muncească. Înțeleg. Chiar înțeleg. Nu mai vrea să facă parte din povestea asta financiară în care ne aflăm în momentul de față. Ce nebunie, da, trăim într-o matrice, păi trebuie voturi, ce să zică și el, că îl mai alege dacă nu venea cu ceva nou. Mie tare mi-este frică astfel de declarații pot aduce de fapt sfârșitul hype-ului cripto. În final da, dar pare că acum totul e la început. Păi imaginează-ți că acum aude americanul ăla, nu știu dacă ați fost până în America în trecut sau recent sau vreodată, nu știu dacă știți cum sunt reclamele la ei, sunt fix pentru proști reclamele la ei. Pentru proști, acum proști sunt, poți să te gândești, prost poate să fie și deștept, dacă e să o dăm așa. Dar, sunt așa, pentru creiere de astea mai încete, dacă te uiți la reclamele, mori, adică unul care vine și spune, nu știu, arahide pe un ăla, pe un sandwich și își dă cu el pe față, ce-mi place arahidele astea. Exact. Acum îl vede pe Trump că vorbește despre Bitcoin. Acum te gândești, e finalul sau e adopția? Păi te-ai gândit, bă, stai așa că poate să fie adopția, tată. Adică poate să fie începutul, să zicem așa, pentru hype-ul cripto, de fapt, decât finalul, ok? Cum era în trecut. Ai avut pastorul care a venit Elon Musk, a venit și de apoi ai văzut hype. Acum la fel și aici. E o perioadă în care n-ai, să zicem așa, mutarea respectivă, dar oamenii auzi, uite cripto, uite Bitcoin, uite am înțeles, hai să ne uităm și noi, să vedem, să analizăm, uite și există și monede, există și alte monede decât Bitcoin, deci, a zice că e pozitiv că s-au uitat sute de milioane, sute de milioane de oameni la asta, la ce a zis Trump aici. Nu cred că e finalul, ci ar putea fi un început. Ok, ar putea fi un început pentru un potențial hype în câteva luni distanță, ceea ce din nou e bine, să pupă exact cu ce am vrea, cu zona aia între august-septembrie până în decembrie, în zona respectivă, sau cine știe, poate ianuarie, februarie, martie în 2025. Okay. Sau e sfârșitul, poate să fie și asta, poate să fie sfârșitul, dar face sens să fie sfârșitul? Asta e întrebarea. Mai ales că acum e hype. Hype-ul acum se creează. Văzându-l pe Trump, care a zis de bine și de cripto, ne mai uităm la niște videouri. A zis de bine de cripto, voră nu doar de Bitcoin, a zis și de cripto, toate criptomonele vor bubui. Acum se creează hype-ul, lumea zice, câștigă Trump până noiembrie, decembrie, în zona, câștigă Trump, să ne poziționăm acum că bubuie criptomonele. Auzi ce a zis Trump? Că bubuie criptomonedele. Să uită ăla din America, bubuie tată criptomonede. Acum trebuie să ne băgăm înainte ca să bubuie criptomonede. De acum până noiembrie, decembrie, trebuie să facă price in piața. Ar trebui să fie price in până atunci, adică până în momentul alegerilor, și în alegeri ar trebui să vezi dump. Atunci în alegeri ar trebui să vezi dump-ul respectiv, ok? Dar până atunci avem tot cadrul pentru să dăm drumul la motoare din august, ok? Mai vine lumea din vacanță, acum iunie, iulie, prima parte a lui august, mortăciune, adică nu mai e nimeni. Toată lumea în vacanță, stă în pas, cocktail, de-astea, până se întorc, știi, din vacanță. Și atunci. Bun, abia acum au acumulat, întâi trebuie să descarce. Exact. Bun, abia au acumulat. Da, abia au acumulat. Păi acum acumulează din punctul meu de vedere. Acum se fac acumulările pentru zona aia de hype care urmează înainte de Trump să câștige. Și atunci când Trump câștigă, desigur, by the rumor still de news, cum ai văzut și pe toate ETF-urile și pe toate evenimentele, va fi. Adică nu văd altfel.
Până atunci ai putea să vezi hype-ul. De ce? Păi piața trebuie să o facă, market maker ar trebui să o facă singuri. Bă, gândește-te că Trump zice de Bitcoin. Mai zice și săptămâna viitoare, și peste o lună, și peste o lună jumate, și înainte de alegeri, și atunci mai vorbește cu Kamala, și da, build up și atunci vezi că și criptomonedele cresc, nu? Îți atrage atenția și mai mult. Deci market makerii singuri ar trebui să facă zona asta de high fără retail până noiembrie-decembrie. Cel puțin așa o văd, ar fi real, normal să se întâmple până momentul ăla, deoarece vorbește Trump, trebuie să și vezi urcări, nu? Ca să observi ceva, lume care vine. Luna de foc o să fie oare octombrie, să avem oare octombrie. Posibil să fie luna aia de un potențial bluff înainte de Trump, de alegeri. Sfârșitul nu poate să fie, e clar, mulți or să zică dacă cripto crește până în noiembrie, mulți or să zică, păi câștigă Trump, bubuie. Nu o să fie așa, deoarece deja priced in, ok? Deci dacă vezi cripto că bubuie până în noiembrie, până la alegeri, chiar dacă vine Trump, chiar dacă nu vine Trump, va fi dump. Okay? Va fi dump, deoarece imaginează-ți că piața deja e mult prea exuberantă spre momentul ăla. Deci probabil o să văd ceva atunci, dacă văd Bitcoin, nu știu, pe 100.000 până în noiembrie, dacă văd altcoin-urile că vă și ele până în noiembrie, probabil retrag ceva, deoarece, dai seama, am mai trecut prin astea, adică nu e nimic nou. Cătălin, Cristian, mersi, azi intru ca să-ți dau like. Nu uitați că am un sponsor pe canal la XFI. Găsiți link-ul în descriere de la exchange-ul cripto românesc. Nu e în calcul că dacă Trump va ieși președinte și va ieși din NATO, Rusia va da drumul la mai multe războaie? Nu va ieși din NATO, ok? Nu va ieși SUA din NATO. Am mai explicat asta. Nu Trump conduce America. Nu Biden conduce America. Establishmentul, fie că e împărțit în două, v-am mai explicat. E și pe partea republicană și pe partea democratică. Sunt două tabere de fiecare dată establishmentul american. Dar nu sunt atât de nebuni. Ieșirea din NATO a Americii a reprezenta faptul că America ar lăsa puterea planetară. Ar lăsa vreodată din mână până și Trump puterea planetară. Bă, nu, îți dai seama, el e businessman, e om, dar nu. Ce o să facă? O să mai oblige pe ăștia să mai dea și niște bani la NATO. Asta o să, până amenințări că ies, nu știu ce, că ies de NATO. Nu e atât de nebun și dacă e atât de nebun, nu va fi lăsat, ok, să se întâmple asta. Nu Trump, Putin a mai zis și a zis, cred că e printre singurele lucruri pe care pot să fiu de acord cu el. E că nu conduce niciun președinte american. De fapt, America ce are o mică parte, 5%, 10% maxim din ce se întâmplă acolo. De fapt. Și poți să vezi asta, ce s-a întâmplat cu Biden, dar și la Trump, unele chestii pe care n-a putut să le facă. Deci nu e așa cum crezi tu, că vine, am mai auzit-o și pe asta, vine Trump, face războaie planetare. Unde? Că n-a făcut niciun război planetar, a fost singurul președinte care n-a făcut război dintre toți ăștia din trecut. Deci nu e chiar așa, ok? Deci Putin l-a avut de acolo, că nu conduce. Așa cum a repetat-o. A zis, ce părere aveți despre Donald Trump când vine la putere? Nu atât de diferit față de restul. Exact. Exact. BTC bounce spre 90-100 de K. BTC după o să sperie lumea. Poate gap. Nu cred că se întoarce la 50 odată să duce 90-100. Nu cred. Eu cred că aproape toată omenirea a auzit ce a spus Trump, nu doar american. Exact. Deci asta pare. Bă, să fii market maker, să fii... Bă, nu cred că ar rata o șansă de genul ăsta. Cred că, consider din nou, iulie bottom Bitcoin Ethereum, august bottom altcoin-urile, septembrie, octombrie, noiembrie, asta consideră momentan pe probabilități. Bă, Baba Vanga nu sunt. Se poate ca octombrie, noiembrie, decembrie să avem numai dildo-uri atât de mari roșii. Se poate, dar nu asta e probabilitatea. Având în vedere, uitându-te la structura pieței, deja am avut oricum și lumea nu mai e interesată. Adică e fix exact ce vrei să vezi înainte de bubuială. Fix exact, vă simt ca în 2020. Exact ca în 2020 și chiar vorbeam cu Ace. Zic, bă, am sentimentul. Eu personal fix înainte de 2020. E sentimentul ăla care nu mai e nimeni. Sentimentul în care 2019, final de 2019, început de fix sentimentul ăla l-am și l-a zis, bă, da, și eu același lucru, pare că aș vrea să renunț, pare că n-aș mai vrea și atunci se întâmplă de obicei creșterile pe piață. Okay. Și are Ace un grafic bun. Comparase Litecoin în 2019 pe la $30, cred, $20-30 și a vândut la 50 fix înainte să ducă la 200 și ceva, sau 300, nu, 400, la 400. Deci fix înainte a vândut.
Fix înainte. Ok? Și acum vorbesc cu oameni și mai îmi dau mesaje, Daniel, am vândut ETH, nu mai lasă, că reintru eu, că să ce mai... Bă, îmi dau mesaje oameni că nu mi-au dat mai niciodată. Zic, nu mai am, nu mai, lasă că vând acum. Oamenii care au acumulat, ține cont, odată cu mine, adică la 900, 1000, 1100 și au media la 1500. Au început să vând acum. Înțelegi? E fix, pare, zici că matricea se repetă destul de constant, mai ales pe cripto. Nu e chiar sentimentul ăla, că eram 174 pe live, acum totuși mai sunt câțiva. Da, corect, așa e, nu e chiar același, dar sentimentul overall pare același. Mai bine spus, sentimente de oboseală, da. Ce mai cumpărăm? Dom'le, imediat zic la ce mă uit. Dar asta ne mai întoarcem să mai privim ce a zis fostul președinte sau viitorul, cum vrei să zici, al SUA, adică nu e un oarecare. Trump, BTC, hai să vedem la ce găsim aici. Ia. Asta e acela sau? Ia. The federal government has almost 210,000 Bitcoin, or 1% of the total supply that will ever exist. But for too long, our government has violated the cardinal rule that every Bitcoiner knows by heart. Never sell your Bitcoin, right? Never sell your Bitcoin, a? Cum e asta de la un fost președinte american? Corect, Sorin. Interes scăzut, perioadă bună de acumulare. Bun, hai să vedem mai departe. That's right, isn't it, huh? That's right. How did I figure that one? Never sell your Bitcoin. And so, as the final part of my plan today, I am announcing that if I am elected, it will be the policy of my administration, United States of America, to keep 100% of all the Bitcoin the U.S. government currently holds or acquires into the future. We'll keep... Exact ce făceam, probabil o să anunțe că dacă el va deveni președinte, va ține 100% din Bitcoin pe care SUA deja îi deține. Ok? 100%. I hope you do well, please. This will serve in effect as the core of the... Și a zis el că asta va servi ca o bază pentru o rezervă Bitcoin la care s-ar putea să mai adaugi, ok? Bun, îți dai seama, ceva vrăjeală, da. Vrăjeală, e politician, adică în final tot politician e, n-ai la ce să te aștepți. Hai să vedem ce a mai zis aici. A zis asta imediat. Think of that. It's already bigger than ExxonMobil. Soon it will be surpassing the entire market cap of silver. It's not bad. How about gold? Let's go gold. And one day it probably will overtake gold, but based on the way it's going now, it could very well be a possibility. There's never been anything like it, and I don't think you've ever seen anything like it. And most people have no idea what the hell it is. You know that, right? Majoritatea nu are niciun fel de idee ce este Bitcoin. Băi, e incredibil, mă. Incredibil ce zice. Incredibil. E ca și cum te-ai uitat la un live de lui Daniel Niță din 2020. 2019, 2020, ceva. So what happens when they figure it out? That's going to really be something. Bitcoin is not... Think of that. Incredibil. Deci incredibil așa ceva. Bun, hai să mergem mai departe, vedem ce am mai zis aici. Ne uităm la media. Dacă mai e ceva de văzut interesant, mai e. Ia vedem ce zice aici. The federal government has almost 210,000 Bitcoin, or 1% of the total supply that will ever exist. But for too long, our government has violated the cardinal rule that every Bitcoiner knows by heart. Never sell your Bitcoin, right? That's right, isn't it, huh? That's right. How did I figure that one? Never sell your Bitcoin. Ok, ne-am mai uitat la asta. Ne-am mai uitat, e aceeași. E aceeași aici.
Vedem că mai e ceva, ce am mai zis, ia. Think of that. It's already bigger than ExxonMobil. Nu, am auzit-o pe asta. Federal government is almost. Toată lumea o dă pe asta. În fine, cam asta a zis. Vreau să văd pe aia cu Gary, Trump-Gary, ia. Când a zis că Gary, aia mai vreau să văd și apoi trecem la grafice. Aici, ia. The moment I'm sworn in, the persecution stops and the weaponization ends against your industry. And as long as I'm in the Oval Office, Elizabeth Warren, Pocahontas, do you remember? Yes, I'm an Indian. Yes, she said, I'm an Indian. Why are you an Indian? You don't look like an Indian. No, my mother told me I have high cheekbones. Oh, that's why she was an Indian. So I named her Pocahontas. Elizabeth Warren and her goons, and she's very nasty to you. She hates your people. She hates everything about you. Will keep their hands off Bitcoin. They're going to keep their hands off crypto. They're going to let it grow. We're going to let it grow. On day one, I will fire Gary Gensler and appoint a new SEC chairman. Și Trump a fost șocat aici. Bă, ce-am zis, mă? I didn't know he was that unpopular. Well, I didn't know he was that unpopular. Let me say it again. On day one, I will fire Gary Gensler. Whoa. And we'll appoint a new SEC chairman who believes America should build the future, not block the future, which is what they're doing. N-am. După așa ceva, foarte greu să fiu bearish, ok? Foarte greu să fiu bearish după așa ceva. Foarte. Orice aș încerca, bă, e greu să fii bearish. Având în vedere toată traiectoria, că nu vine o recesiune de asta nepregătită sau ceva. Bă, greu. Greu. Având în vedere faptul că nimeni nu-i pasă, faptul că se întâmplă chestii de genul ăsta, nimeni nu e atent, nimeni nu e aici, băi, e foarte greu să fiu bearish. Dacă eram acum 5.000 pe live, mamă, Trump vorbește despre cripto, nu știu, era altceva. Dar nu vezi, pur și simplu nu e interes, ceea ce mă face bullish. N-are cum să mă facă altfel decât extrem de bullish pentru cripto în perioada viitoare. Și așa arată ETH. Așa arată, multe ar zice că e bearish, dar n-are cum momentan, atâta timp cât menține regiunea asta de aici. Bun, l-am închis și pe Trump aici, mai puteți să căutați voi asta, o să pun și eu niște short-uri mâine, în care o să puteți vedea ce a zis, mai multe short-uri, probabil mâine, dar puteți intra aici pe cripto aici, deoarece le găsiți pe toate. Bun, tot ce a zis, tot ce a zis până acum le puteți găsi aici. Noi ne întoarcem, doar ce nu vrem să stăm aici până mâine dimineață. Un live reușit, foarte reușit. Vă reamintesc că aveți butonul de like aici, dacă vă place, nu vă bagă nimeni pe gât. Aveți aici Patreon, unde postez constant, aici găsiți toate portofoliile. Să nu ziceți că nu le-ați avut dinainte, de acțiuni, de cripto, ambele, și de risc și de portofoliu de bază. Aici le găsiți pe toate, plus update-uri, plus tot aici. Ok? ANC.ro shop, aveți XFI, care este exchange de cripto românesc. Sponsorul canalului, discount la NordVPN, găsiți aici 60 ceva la sută. Bybit-ul pentru tranzacționare, aveți și aici bonus, îl găsiți. eToro pentru ETF-uri, că mă întrebați de unde cumpărați ETF-uri. E aici, eu cumpăr ETF-uri. Acțiuni nu atât de multe, dar ETF-uri cumpăr de la ei. Din regiunea asta. Mai găsiți aici Binance-ul, desigur Ledger, Trezor și desigur Discord-ul. Apăsați butonul de Discord, ok, dacă vreți. Bun, mergem mai departe și începem cu analizele, deoarece este târziu. Și începem pe BTC. Ce s-a întâmplat pe BTC? Am zis că cel mai probabil, dacă țineți minte, cel mai probabil Bitcoin va încerca 69.500, 70.475, dar cel mai probabil nu va trece de regiunea respectivă. Foarte, foarte aproape să testeze range-ul ăsta de aici. Bearish sau bullish? Bullish în continuare. A testat nivelul ăsta și acum
Nu ți-a găsit suport în zona de 66-8 în momentul de față și acum vorbim despre închiderea de săptămână și închiderea de lună imediat. O să vorbim și miercuri, deoarece este FOMC-ul. Pentru cine nu știe, vorbește Jerome miercuri. Mega live ca de fiecare dată, prezentare tot, plus închiderea de lună. Deci un live foarte, foarte tare, probabil o să strângă lume. Iese toată lumea din vacanță pe live-ul ăla de la Jerome săptămâna viitoare. Dacă ne uităm aici, bă, nimic bearish. Pare că săptămâna viitoare chiar ar putea împinge spre regiunea asta de aici. Acum, totuși știm foarte bine, dacă Bitcoin crește înainte de FOMC, adică dacă îl vezi aici în range-ul ăsta, e posibil să vezi dump. Dacă Bitcoin pică, să zicem dacă face ceva de genul ăsta înainte de FOMC, probabil vom vedea pump. Contează ce se întâmplă până marți. Ok? Teodor, bine ai venit, welcome to the moon, bine ai venit în categoria membrilor, ne uităm și la super chat-uri imediat. Dacă există ceva, poate am ratat ceva, ok? Dar nu, bine, deci 4 ore, bine, pare că ar vrea înapoi în range-ul ăsta, adică să-l testeze spre 70.000. Dacă ne uităm pe daily, la fel de bine aici, ai avut luare de lichiditate din zona de jos, de la 63.000. Vă ziceam că ăsta e un nivel foarte important, erau două niveluri importante, cel de 66.000, unde am avut aici o mică închidere, și cel de 63, care cel de 63 era mult mai important, deoarece aici îți dea nivelul median. Acum nu e 63, ci e 63, 3, 63, 4, 63, 1, nivelul ăsta, înțelegi ce vreau să zic aici, pentru zona asta. Atâta timp când menținem nivelul ăsta, nu pot să fiu bearish. Atâta timp când menținem nivelul de 66.000, n-am voie să fiu bearish aici pentru BTC. În continuare bullish, în continuare e posibilitatea că săptămâna viitoare să vedem 70.000 pentru BTC aici, în zona asta. RSI, ceva divergențe bearish, un pic, dar nu ai nicio confirmare aici de divergență bearish. Ai putea avea numai dacă 66.000 ar pica. Până atunci nu, în care RSI-ul îți face o corecție, îți face un maximum în scădere față de preț care îți face un maximum în oricare. Momentan nu. Am zis de stocasticare, poate stai aici în lateral o perioadă. Nu e rău, vreau să văd și MACD-ul un pic. MACD-ul bine, pare că ar fi în zona de expansiune. Avem weekly-ul, că tot se închide aici weekly-ul. Weekly-ul și el bine. Pare că s-a resetat oscilatorul ăsta care se numește MACD. S-a resetat. Bitcoin s-a testat 53.000. Totuși acum asta s-a înțeles în 68.300. El fiind aici. Data trecută când era în regiunea asta de 68.000. Era aici, în regiunea asta superioară. Acum, fiind în 68.300, este aici, în regiunea asta. E incredibil. Incredibil resetarea și faptul că ăsta este aici, ok? Acum, ăsta, dacă face cross, și eu mă uit foarte, foarte atent aici pe ăsta, mă interesează foarte mult MACD, ok? Dacă facem cross aici și ajungem spre regiunea asta și Bitcoin peste 100.000, atunci te putea să te gândești, deoarece ar putea, având în vedere că aici, dacă observăm, ai 68.000 care eram în zona asta, ok? Știm, all time high a fost la 73.000 și eram pe aici, ok? Și acum ești în 68.000 și ești aici, deci ți l-ai resetat foarte, foarte frumos. Ai putea să te gândești că dacă ajungi aici înapoi în range-ul ăsta superior, ai putea să ai mult peste all time high. Dacă văd asta, atunci am putea să-mi fac ceva gri, similar cu ce ai văzut aici, între 2021 și 2021, între zona de aprilie-mai și regiunea de noiembrie, ok? Și în trecut ai mai avut câteva lucruri similare, ok? Deci asta, dar bine, din nou, asta nu îmi dă aici posibilitatea de a fi bearish în momentul de față pentru BTC, deoarece ai avut 1, 2, 3, 4, 5 săptămâni la rând de vânzare cruntă aici pentru BTC. Prețul are stat bine, a vândut Germania, Mt. Gox, toate cele. Bă, prețul are stat extrem de bine, forță. Și aici, în sfârșit, sellerii nu mai sunt atât de mulți în momentul de față. Și având în vedere că până acum sellerii nici ei n-au fost mulți, dar n-am avut buyeri. Acum, când sellerii nu prea mai sunt, buyerii, dacă sunt puțini, ai putea avea o scânteie foarte, foarte frumos să împingi peste 70.000 de dolari și atunci se pot întâmpla chestii. Dar nu știu dacă ai pregătit săptămâna viitoare. Săptămâna viitoare ai putea urca peste 70.000, dar din nou de aici ai putea găsi din nou corecție. O dată ce ajungi 71-72 din nivelul ăsta din nou. Nu știu dacă e pregătit încă. Dacă totuși vedem peste all-time high-ul, toate că eu cred că se va întâmpla, dar poate nu imediat. Posibil august, să vezi, posibil august și atunci va confirma și bottom pe altcoins, o dată ce ăsta o face all-time high. Ok, august ar fi zona de all-time high pentru mine, pentru Bitcoin. De aici poate să fie, și iulie, adică poți să vezi săptămâna viitoare, dar august, și la august nu mă refer în câteva zile, ci mă refer după 15 august, ca să fim destul de clari. Am putea vedea regiunea asta de aici pentru BTC 79, 81, 85. La nivel mai micro ai putea să vezi un 75, 76, dacă vrei să ajungi la o mai mică. Dar la nivel mai intermediar, zonele astea sunt foarte relevante, din 79 până în zona de 85.000 pentru
pentru BTC all-time high, august la un moment dat. Pe masă. Dacă ne uităm la weekly, fenomenal weekly-ul aici. După ce ai avut fake-out sub nivelul ăsta de 60.000, ai avut urcare peste, în nivelul de 68, ai avut putere de vânzare din partea urșilor, ai vrut să ducă prețul în jos, ok, spre nivelul ăsta de 63.000, bă, și n-au reușit. Ai închis înapoi în range-ul ăsta de sus, peste 68.000. Incredibil de puternici aici taurii în momentul de față. Urși slabi, asta arată slăbiciune, ok, arată slăbiciune pentru urși, deoarece nu au putut să împingă prețul pe regiunile astea de aici. Bine aici. Dacă închidem peste 68.300, ar fi senzațional săptămâna viitoare, poți să ataci regiunea 70.000 plus aici pentru BTC. Weekly-ul arată așa, adică în momentul de față ajungem și la monthly. Weekly-ul arată așa. Bearish? Nu. La fel ca Ethereum, expansiune, reacumulare. Nu e bearish, ok? Nu e bearish. Problema poți să-ți faci dacă se întoarce sub zona de 60.000, 58.000 sau 63.000. Până atunci, nu. Monthly-ul arată așa. E bearish? Nu știu, vă întreb, e bearish așa ceva aici pentru Bitcoin? Și unde ar fi? Asta e întrebarea. Probabilitatea nu e deloc bearish aici. Dacă te uiți, ai 1, 2, 3, 4, 5 luni în lateral după o expansiune. Nu e nimic bearish. E vorba doar de piață că mare răbdare. Dar Bitcoin a stat în lateral după expansiune. Asta se numește reacumulare pentru mai sus. Okay? Aici pentru BTC. Ai avut la fel ca pe weekly. Au încercat urșii să-ți împingă prețul în 52.000. N-au reușit. N-ai închis sub 60.000. Nu închis nici măcar sub 62. Închis poate peste 68, ceea ce ar fi extraordinar aici. Vedem miercuri ce se întâmplă. O închidere senzațională ar fi peste 71. Îmi imaginează Bitcoin peste 71.000 miercuri. Senzațional aici ar fi. Să fie cea mai bună închidere ever aici pentru BTC. Senzațional. Cântăm și la RSI. Bine, și la același lucru poți să-ți faci ceva până dacă se întoarce spre regiunea asta 74 RSI. De aici, stocasticul încă bine stă în regiunea asta superioară. Vreau să văd și MACD-ul. MACD-ul bine în continuare aici, dar pare un pic sus pe monthly, dar mai putea împinge în continuare. Bine, uite cum arată monthly-ul, adică hai să ne uităm la tot. Așa arată monthly-ul în momentul de față. N-ai cum, ok? Deci n-ai cum. Uitându-te și la faptul că market makerii o să joace până la inaugurarea lui Trump sau până la alegeri, toată povestea asta cu Trump, care o să vorbească mereu despre Bitcoin, în raliurile lui și în toate debate-urile, n-ai cum să ratezi. Dacă ești market maker, n-ai cum să ratezi. Asta ar fi zona perfectă ca market makerii să facă exit liquidity. Ar fi zona perfectă în care să ducă prețurile în sus pentru a face exit liquidity. Și nu doar pentru Bitcoin, și pentru alții. Okay? Ar fi altceva, nu cred că o să mai pupe. Altă teorie, altă narativă, nu cred că o să pupe. Okay? Nu cred că o să pupe. Okay? Decât asta. De aici. Bun, bullish faptul că nu e interes. Bullish că arată așa prețul. Okay. Nu e interes și Bitcoin arată așa, la 68.000. N-am cum să fiu bearish fără probabilități pe așa ceva. Că se poate să se ducă la 40.000 în perioada, bă, se poate, dar probabilitatea nu e acolo. E una probabilitate, una se poate, că orice se poate dacă e să o luăm în pieță. Dar punând puzzle-ul la rând, greu. Fără un Black Swan ceva, fără ceva, greu. Greu ca market maker să nu joace povestea asta de aici pentru exit liquidity. Targetul macro pentru Bitcoin l-am mai vorbit aici de mult timp, adică nu e nimic nou, 102.000 la 1618 până în regiunea de 157-208. Cam asta ar fi zonele aici pentru cât de cât macro. Pentru BTC, plus asta a făcut bursa americană deja, adică bursa americană deja Nasdaq a testat 1618. N-ar fi nimic wow ca Bitcoin să testeze 102.000. Nimic wow. A făcut deja bursa americană. Ar fi doar lagging în spatele Nasdaq în momentul de față Bitcoin aici. Ar fi wow dacă ar atinge nivelurile astea. Între 156 până în zona de 216, 220, 210. Regiunea asta de aici. Okay. Asta ar fi wow. N-ar fi wow 102.000. Adică 102.000 se poate întâmpla în 3 săptămâni. Aici, dacă spargem regiunea de 70.000. Se poate întâmpla rapid pentru BTC. Cât durează un as de obicei? 1-2 luni. 1-2 luni, ok? 1-2 luni. De asta piața de cele mai multe ori ia până surprindere momentele astea. Ne uităm și la dominanță imediat, care uite unde e dominanța. Și asta arată că vrea munde aici.
Am putea fi în teoria că până în august pe 15 ai putea vedea dominanța în 59%. E o teorie că poți să te apropii de final, da, rămâne aceeași teorie pentru mine, mai devreme sau mai târziu. Aici. Și teoria ar fi că dacă vrei să te poziționezi din alți, ar fi de aici până nivelul de 62 maxim. 62 maxim. Aici pentru BTC. Ai vrea să-ți vin toți BTC-ul aici? Nu, că nu știi dacă se schimbă ciclul și nu mai performează altcoin-urile deloc. Asta face așa în următorii 5 ani de zile, ceea ce e improbabil. Cel mai probabil, din nou același lucru, batem în regiunea asta de aici. Că e 56, că e 59, că e 62. Rămâne de văzut. Da, ulterior, lichiditatea își va face din nou drumul normal în aceste piețe. Nu cred că s-a schimbat momentan acel lucru și e posibil să vezi. Similar cum ai văzut aici. Am urcare, puf, puf, buf. Ok, în regiunea asta. Sau aici. Buf. După pam, pam. Ok? Aici. Numai că ele se întâmplă rapid. Odată ce o să se întâmple căderea aia, o să fie o candelă majoră. Ok? O să fie o candelă majoră. Fie că atingi 59, fie că atingi 62. Rămâne de văzut care sunt regiunile respective. Dar de aici până aici ar putea fi un low risk pentru tine să dai niște bitcoin pentru niște altcoinuri. De aici, din 55-56 până în regiunea de 62, ar putea fi un low risk, ok? Pentru a-ți poziționa ceva, o parte din bitcoin în aceste altcoinuri bătă de soartă, realist vorbind, în ciclu, plus cu ce poate să vină. Îți dai seama cu tot acest hype, care el nu se va crea doar pentru bitcoin și pentru tot spațiul de cripto. Crezi că va fi doar un altcoin season sau va fi două cum a fost în ciclul trecut? Posibil să avem două, dar hai să vedem pe primul, în prima fază cum arată și apoi putem vorbi dacă ar mai putea exista al doilea altcoin season, ok? Deci asta pe BTC, îmi place ce văd, orice urs ai fi, n-ar trebui să fii atâta timp cât BTC arată forță aici, arată narativă, are o narativă foarte puternică, Trump, ok? Toată zona asta care se vorbește de cripto instituțională, toate instituțiile care cumpără, ETF-urile, tot, are toată povestea de partea lui, ulterior să spargă regiunea asta de aici de 70.000, cu manipulare, nemanipulare, nu cred că va rezista pe termen lung zona de 70.000 să nu fie spart, ok? Pentru zonele de mai sus pentru Bitcoin aici, ok? Bullish. Unde ar invalida scenariul ăsta? Păi un monthly închidere sub 60.000 ar fi bearish, ok? Ca să luăm invers. Unde ar fi scenariul bearish mergând înainte? Deci ne aflăm aici, zice totul merge bine. Acum, dacă un monthly s-ar închide sub regiunea asta de 61.000, poți să faci caz un pic mai jos, regiunea asta de aici, undeva la 60.700, aici pentru BTC. Okay. Sau poți să rotunjești tu la 60.000, aici da, aici ar fi o problemă. Un monthly închidere aici ar deschide poarta pentru, în sfârșit, zonele pentru urși care ți-o tot perindă, 38-40.000. Dar momentan n-are rost să te gândești la zonele alea atâta timp când n-ai un monthly închidere aici. Pentru un final de bull, suntem în bull pe Bitcoin. Niciun fel de poveste, niciun fel de reacție. Suntem în bull market. E bull market pentru Bitcoin. Ok, destul de clar. Sub 60.000 poți să vorbești de terminarea bull marketului. Aici dacă se întâmplă asta pentru BTC. Okay? Dar până atunci probabilitatea în favoarea taurilor 60-70%. Să găsești ulterior niște dildo-uri în regiunea asta de sus și apoi reevaluăm. Dar aici ar fi invalidarea acestui scenariu, că trebuie să ne gândim la invalidări. Ar fi aici sub 60.000. Și dacă văd un monthly închidere sub 60.000, nu cred că mai aștept să mai tai în 40. Adică nu cred că mai aștept să mai tai aici, ci o să tai aici în 60.000. Încă o poziție de 10% din BTC dacă văd asta. Dar până atunci, let it be, let it run, patience, răbdare, că poate mai sus, după cum arată. Okay. Și nimic nu-ți arată aici că ar fi bearish momentan BTC, la nivel macro. Bun. ETH, care e povestea cu ETH? Mai slab, având ETF-ul, n-a avut același raliu ca Bitcoin aici înainte de ETF. Aici poți să te gândești din perspectiva că ar fi o oportunitate, nu? Deoarece Bitcoin a făcut ce a făcut, aici ăsta își reacumulează regiunea asta, când va sparge challenge de 4.000, bubuială. Și pentru ETH. Acum, unde ar fi scenariu pentru ETH? Sub 2.980 la nivel de monthly. O închidere de monthly sub nivelul ăsta ar putea aduce probleme pentru un 2200 aici pentru ETH și nivelul ăsta 2250. Dar după cum observi, la fel, s-a împins aici cu selling pressure mare aici pentru ETH, venind din Grayscale, s-a împins
nu s-a înregistrat această corecție și închidere sub nivelul ăsta, cel puțin momentan. Acum, închiderea asta e un pic neutră cât de cât aici. Ar fi bullish dacă ar închide peste 3350, de fapt neutru bullish. Bullish ar fi închidere peste 3500. Deci dacă am închide ETH peste 3500 ar fi extraordinar, extraordinar aici. Momentan neutru cât de cât aici pentru ETH, dar bine overall la macro. Weekly-ul la fel, după cum vezi aici, ar fi închiderea de săptămână care se va soluționa în 4 ore și 54 de minute. Ar fi bearish sub 3243, doar ți-ar face un engulfing bearish de frumusețe planetară aici, ce n-ar fi extraordinar. Atâta timp cât se închide peste, luptă. Vezi selling pressure aici. Adică, vezi selling pressure mare aici pe săptămâna asta. Totuși am stat bine. RSI-ul neproductiv aici, un pic în spectru bearish pentru ETH, la fel și stocasticul, dar asta ar putea să soluționeze bine dacă urcăm peste 3500. 3500 e un punct bun de plecare aici. Vedem că s-a făcut același lucru ca la Bitcoin. Ai avut resetare aici pe MACD, dar acum vrei să vezi și ceva buyer, ceea ce n-ai momentan aici. Okay. N-ai. Acum, când s-ar putea opri vânzarea din partea Grayscale, ar putea dura încă vreo lună. Ți-au auzit bine. Ar putea dura încă vreo lună. Adică ar mai putea dura până după 15-20 august, ca să găsesc, să zicem așa, finalul acelei vânzări de la Grayscale. Mod realist aici pentru ETH. Și apoi asta aștept la chestii, de-abia din august, după 15, de la ETH. Dar bine, pare că și ETH pe termen scurt, dacă e să o soluționăm imediat, am putea avea regiunea de 3370 până în 3500 pentru săptămâna viitoare. Dar același lucru, nu s-a schimbat nimic, trendul încă intact. Încă intact, e pur și simplu chop. Chop după o zonă de urcare. Chop după o zonă de urcare. Atât. Și nimic mai mult aici pentru ETH. Ne putem entuziasma peste 3500. Destul de clar. Weekly peste 3500. Ne putem entuziasma de all-time high. Și cred că o să-l vedem și pe ETH. Dacă punem un all-time high pe ETH aici, din top în bottom, avem ca și target macro 7400, de fapt 6000 până în 7400. Aici ar fi o zonă în care te gândești realist la ceva retrage. Cred că vom atinge, da. Eu cred că da. Cred că vom atinge nivelul ăsta. Și aici probabil ne vom atinge spre aproape de 1 trilion capitalizare. În nivelul ăsta peste 7000. Peste 7500 pentru ETH. Și aici poți să spui întrebarea, face ETH și 11.000, 15.000 sau nu? Asta e întrebarea. Și aici ce o să fac? Odată ce ajungem aici, o să retrag o parte, 10, 20, 30%, habar n-am, și o să vreau să văd ce face prețul. Dacă are corecție aici, pe urmă continuăm foarte bine. Dacă pe urmă pică sub 3000, papa, la revedere, mai retrag de acolo, nu e niciun fel de problemă. Sau, dacă pică sub 3800, 4000, a zice că n-aș vrea să-l văd sub zona asta. Mergând spre zona asta de aici, n-aș vrea să-l văd sub 3800. Dacă pică sub 3800 weekly, o să mai tai din poziție, ok? Dar până atunci nu. O să vreau să retrag aici și o să vreau să văd dacă are putere pentru 11.000, 15.000 aici pentru ETH, adică o surpriză, ok? O surpriză din partea ETH pe ciclul ăsta mai mare, cum a făcut și în ciclul precedent. Hai să vedem în ciclul precedent ce a atins pe Fibonacci, din top în bottom. A atins 3618, uite la aici, la fel ca Bitcoin, un pic peste 3618 a atins nivelul ăsta. Dacă e să fi fost în ciclul ăsta de aici, ai fi gândit la ceva retrageri în regiunea de 2000, corect? Aici 1618 ai zice 2000, foarte bine, am acumulat regiunea asta de aici, dar am și retras. Similar am făcut și în ciclul precedent, am acumulat regiunea asta de aici, am mers ETH în 470, n-am mai avut nimeni răbdare, s-a întors în 360, aici a stat din 2018 până în 2020, 2 ani de zile, n-a făcut absolut nimic. A avut prima reacție în regiunea asta de aici, aici a avut-o mai furibundă, aici pare un pic mai așezată față de ciclul precedent. Aici a picat din 4300 în 1800, ți-a făcut al doilea top în zona asta de aici de 4800 și de-abia apoi ți-a făcut asta, ok, pentru ETH. Dar din nou, acum același lucru, 1618 aici a fost în $2000, dacă observi aici, $2000
a fost regiunea de rezistență pe regiunea de acumulare aici pentru ETH. Ai spart nivelul ăsta, cum ai spart nivelul de 360, 380 și făceam în 2018-2019 video că dacă ETH urcă peste 380-400 începe bull marketul, la fel am zis și aici dacă ETH urcă peste 2000 începe bull marketul și mențin ETH în bull market. E vorba doar de răbdarea pieței și nimic mai mult aici. Cred că asta se va tranzacționa mai sus. Acum nu știu exact dacă va mai atinge 3618, dar 1618 îl văd atins. Okay. Bun, deci pe ETH BTC. ETH BTC. Hai să ne uităm, să vedem, să analizăm ce se întâmplă, ce se nu întâmplă aici, se mai întâmplă ceva? Nu cred. Da, nu cred că se întâmplă nimic. Bun. ETH BTC moare. În moarte clinică. Da, nu de rezultate faptul că mi-am mutat o parte din Bitcoin în ETH. N-am mutat tot clar. Cei care se poate nu știți procentajele din portofoliu, dar da. Ethereum este pe primul loc în momentul de față, făcând switch cu Bitcoin la câteva procentaje distanță. Asta nu înseamnă că nu dețin Bitcoin și nu mai am procentaje în BTC. Momentan nu dă rezultate, sperăm să dea rezultate și sper să dea rezultate mai târziu. Momentan pare că ți încearcă aici ceva, dar greu. Nu vreau să-mi fac speranțe până când nu reia 6. Regiunea asta DEI sau măcar acum să rea un 5-1. Ai avut aici un buyer, dar nesuficient. Buyer-ul ăla n-a ieșit momentan aici. RSI-ul îți face niște minime în urcare, ți-ar da ceva speranțe acolo. Stocasticul și el același lucru, dar vrem să vedem și prețul în timp real că face asta. Plus că putem să vedem că ETH BTC intră într-o zonă de cross pe MACD. Ar putea fi scenariu în care mai putea găsi încă un minim și vorbeam de zonele astea 404 și aici da, aș mai muta câteva procentaje, poate un 5% aș mai muta în zona 2, zona 3, ambele împreună din BTC în ETH, între 0.4 și 0.03 aici pentru ETH BTC. Dar n-aș fi nici șocat că să fie bottom și apoi să-ți reia regiunea asta de aici cu timpul ETH BTC, ok? Bun, azi avem un ST.D. Am fost câteva zile în Danemarca, în Copenhaga. Băi, mi-a plăcut. Am rămas profund impresionat de Danemarca. Și de oamenii din Danemarca. Mă așteptam să fie mai reci. Dar sunt mult mai calzi decât olandezii, norvegienii sau oricine altcineva. Foarte interesant. Foarte interesantă dinamică. Plus cafeaua și mâncarea. Excelent. Excelent. Plus orașul lui Hans Christian Andersen. Incredibil. Prețurile mai mari totuși decât în Olanda, ceea ce și asta m-a șocat un pic. Credeam că nu e așa, dar pare că da. E prima dată când am mers în Copenhaga, plăcut, impresionant, recomand. Mai ales că nu plouă. Bun. Când nu vii pe la Arhus să mă anunți, zice, anunț brânzei. Da, impresionant, nu știu, mi-a plăcut Danemarca. Mi-a plăcut, interesantă dinamica populației și overall. Mă așteptam la total altceva, ajungând în Danemarca. Doar ce avem o idee ciudată despre Danemarca, îi puneam în aceeași categorie cu Finlanda și Suedia și Norvegia, ceea ce nu e așa. Bun, doar în Copenhaga am trăit, în Aalborg și sunt super reci. O fi, ai dreptate, posibil. Bă, Copenhaga, nu știu, s-au părut oamenii diferență mare aici față de olandezi, ca și toată lumea vorbească cu tine, era, zic, bă, unde sunt? Adică am ajuns în Danemarca? Bun, UST.D. Bine, uite cum arată UST.D. Fix ce vrei să vezi aici. Fix ce vrei să vezi la UST.D. Ai zona asta de aici de rezistență 5.3, oricum peste și acum pare că se va întoarce spre zonele astea de low de aici. Bine. Bine, auzim și weekly-ul. Weekly-ul încă luptă aici pentru UST.D, dar pare că e rejectare încă o dată. Bearish pentru UST.D, bullish pentru piață. Total 2 la 1 trilion, rezistă aici. Pare că ți încearcă la fel expansiune și un pennant de ăsta în lateral, un canal în lateral. Dacă urcăm peste un 1,8 ar fi destul de bullish aici. Încă pare lateral, reacumulare momentan. Bun.
De ce or fi așa scumpe orașele din vest ca Copenhaga, Oslo, Amsterdam sau Bruxelles? Nivelul de trai mai mare, salariile mai mari, nivelul de trai mai mare, populație mai puțină. Cu toate că nu e cazul neapărat Olandei, dacă te duci în Danemarca, e populație mai puțină. În Olanda e populație similară cu România, 18 milioane. Aici ăștia sunt mai mulți, să zicem așa, decât în nord. În nord vezi mai puțin, nu știu, Danemarca are 6, cred că milioane, 5-6 milioane pe acolo până. Bun. Dar nivelul de trai este mai ridicat în zonele astea. De asta. Dar și calitatea mâncării mai bună din punctul meu de vedere. Nu știu, m-a șocat în Danemarca cafeaua. Eu sunt un băutor de cafea, îmi place flat white. Băi, m-a șocat faptul cât de calitativ e flat white. Nu mă refer să mă duc la ceva de specialitate, nu, și la colț. Dacă mă duceam la colț, mamă, era incredibil, din boabe de alea alese ca lumea, adică se simțea gustul de flat white ca lumea, nu de la colț care n-are gust dacă te duci până și în Olanda, nu găsești neapărat. Și un punct bun pentru mine, pentru orice țară în legătură cu cafeaua, e că Starbucks-ul e aproape inexistent. Zic, bă, e bine. Dacă e doar unul sau oamenii nu era niciun fel de coadă la Starbucks, zic, bă, e ceva cu țara asta, tată, e ceva. Asta, primul impact a zis, mamă, e ceva, băi, nu e la Starbucks. Starbucks mi se pare o poșircă, mai cumpăr câteodată de la Starbucks, dar tot poșircă mi se pare, adică aia nu-i cafea, în niciun caz. Dacă tu crezi că cafea de la Starbucks e ce trebuie, n-ai băut suficientă cafea. Sau n-ai băut cafea. Bun. Mergem mai departe. Total 2 arată cam așa. Total simplu. Arată ca graficul Bitcoin. N-ai surpriză aici. Bun. La ce mă uit? ZK. Hai să vă zic pe repede înainte la ce mă uit. ZK. Mă uit la ZK Sync aici. Vreau să intru acum? Nu. Sper ca până... Cred... Și eu țin la asta, de acum până pe 15 august ar trebui, nu e sfat financiar, din punctul meu de vedere, să vă gândiți la 2-3 setup-uri pe altcoin-uri, 2-3, maxim 4, nu mai multe, în care să aveți o încredere mai mare decât media, adică te uiți la 15.000 de altcoin-uri și zic, bă, care ar fi 3-4, unde aș vrea să consolidez din alte poziții, unde aș vrea să adaug în momentul de față până pe 15 august. Care ar fi alea 3-4? Nu ar fi un ZK Sync, dar nu neapărat aici. Ar fi între nivelul de 12 și 9 cenți aici. Dacă ar veni în range-ul ăsta ar fi extraordinar pentru un low risk. De ce mă refer la low risk? Știu care e riscul. Riscul ar fi sub nivelul de 9.2. Hai să poate mai dau un pic sub 9 aici. Dacă pică sub regiunea asta, poți să tai poziția, nici fel de problemă, ok? Dar aici, nivelul ăsta ar putea fi unul de low risk pentru mine, în care m-aș gândi la ăsta. Acum, targetul care ar fi? Ar fi o poziție între 12 și 9 și targetul 30 până la $1 pentru ZK Sync din nivelul ăsta de jos. Îmi place structura cât de cât aici, îi dau timp, e posibil în august să găsesc ceva bottom. Poate să nu vină să fie ăsta bottom-ul? Vedem, momentan vreau să văd reacția de aici. Dacă poate să merge peste 17. Dar l-am pe radar. În ăsta n-am poziționat nicio banană, dacă e să o luăm așa, după logica lui Gigel. N-am poziționat momentan, dar e pe radar acolo. ENA, deja am poziționat ceva. Deci asta trebuie să... Eu zic că nu trebuie neapărat să fie astea, ci setup-urile trebuie să arate similar cu astea, din punctul meu de vedere, ok? Similar cu astea. Aici, ENA. Dacă ne uităm. Am luat pachet aici, în regiunea 35 de cenți pentru ENA. M-ar mai interesa, da, dacă ajunge sub 30 de cenți aici, doar ce știu, dacă pică sub 25, probabil tai poziția pe ENA, dacă ajunge în regiunea asta. Dar îmi place, cădere mare de aici, din regiunea asta 76%, aici promisiune mare, totuși piața a luat-o invers și ENA a avut corecții, îmi place, după 76%, nimeni nu mai vorbește despre ENA, când s-a listat unde cumpărăm ENA, acum nu mai vrea nimeni, în sfârșit vine spre zone interesante, există buyer aici, place. Acum, despre ENA am vorbit, dacă piața nu-și va reveni, ENA va performa execrabil, aici, deoarece nu va face profit, știm foarte bine cum face, v-am mai explicat în live precedent, dacă piața își va reveni, ENA va fi printre acele monede care poate să-ți facă foarte, foarte mult, dar cu risc median spre ridicat. Aici ar fi riscul mai mic din punctul meu de vedere. Deja am luat pachet aici,
Dacă mai vine sub 30, aș mai lua un mic pachet aici pentru a-mi face o poziție cât de cât decentă. Bun, ar mai fi ceva axelar. Axelar ar mai fi aici. Axelar. Dar nu asta. Excel. Nu. Iar m-am pus greșit. Pe cripto. Ar mai fi axelar aici. După ce aici, s-a dus prea sus, nu m-am atins de el. M-am atins aici, în regiunea de 50 de cenți pentru axelar. Am luat pachet. Dar m-ar interesa, poate, să mai iau ceva pachet între 38 și 31 pentru a-mi consolida o poziție, să întoarcă în regiunea de jos. Sunt șanse, da. După cum vezi, ți-a făcut rejectare similar cum ți-a făcut aici în 2023 și aici s-a întors direct în regiunea asta de bottom. Între 39 și 32 ar fi, până în august pe 15, ar fi bine dacă ar atinge range-ul ăsta, ar fi o regiune de low risk în care din nou se pot poziționa niște zone aici, ok? Pentru axelar, ca ulterior să mă gândesc la zona de 78, 094, 1, 2 și regiunea asta superioară de aici pentru axelar. Axelar din nou, bine dacă ar veni în nivelul ăsta. Aici încă arată bearish, mai ales cât rămâne sub 80. 80 de cenți vine invalidarea, nu mai atinge nivelul ăsta, ok? Peste 80 de cenți, dacă vezi asta, minimum urcare, aici 80 de cenți la la revedere, probabil se duce direct înapoi în regiunea asta superioară și rămân cu poziția asta. Aia e, nu trebuie neapărat să am full poziția pe care aș vrea. Dar din nou, pe radar, axelar aici. Are arbitrum, desigur, am deja aici, dar din nou intră în aceeași zonă, în aceea zonă arbitrum aici, în aceea zonă, ok? În aceea zonă în care între 65 și 49 regiunea asta de aici se pot face poziționări pentru arbitrum în regiunea asta și apoi nu faci absolut nimic decât aștepți. Okay. Aștepți, îți pui un risc sub zona asta de aici de 40 ceva de cenți și aștepți. Atât, nimic altceva pentru zonele astea de low, similar cum poate ai făcut aici, aici mai greu, dar similar cum probabil ai făcut aici și apoi așteptai să adus în range-ul ăsta superior. Dar da, ai buyeri, place arbitru, ok, deci asta. Bun, sunt două tipuri de monede de genul ăsta care au structură, sunt trei, l-am mai explicat. Monede de genul ăsta cu structură, eu vă zic așa, voi mai căutați, în timpul vostru mai căutați monede de genul ăsta în care riscul e scăzut, că aici vreți să vă uitați, 2-3 dintre ele. Mai căutați voi, ok? Dar astea sunt monede cu structură, ok? Bun, monede cu structură monede noi, listate în 2023 cu structură, ok? Că te uiți la ZK, că te uiți la Arbitrum, că te uiți la TIA, aceeași monedă cu structură, dar deja am pachet aici. Monedă cu structură, dar din garda veche, poți să observi aici 3.44, 2.31, din nou o regiune de low risk aici pentru Celestia. Acum aici sunt două chestii pe care asta e minim sau nu, asta e minim în urcare sau nu, vom vedea săptămâna viitoare. Săptămâna viitoare, dacă TIA se tranzacționează peste 7.5 sau măcar dacă urcă peste 6.8, minim în urcare, îți încearcă din nou range-ul ăsta, bottom confirmat mai sus. De asta, în ăsta deja am luat o poziție dinainte, nu neapărat aștept la range-urile astea de jos. Dar sunt monede de genul ăsta care ai o structură, ai un risc și sunt monede de genul ăsta, tot noi, fără structură. Care arată așa, n-ai. Adică ultima structură ar fi aici pentru asta, la nivelul de 19 cenți și tu ești în 1.65. Adică tu ești în 1.65 și ai structura de-abia în 0.19, adică ești în mijloc momentan. Nu e spre bottom, ok? Nu e spre bottom și aici e riscul mai mare. Aici la ce te rogi? Te rogi să fie bottom și asta minim în urcare în regiunea asta sau să faci un dublu subsol aici, te rogi. În regiunea asta. Ai ceva buyer, ai ceva speranță, dar nu știi neapărat care e riscul tău. Care e riscul tău? Dacă acumulezi regiunea asta, poți să zici, bă, riscul meu e sub 0.98. Poți, nu zic. Că ai putea să faci o structură aici, în nivelul ăsta 1.26, până în regiunea de 0.99, să zici, ok, ăsta e riscul meu, dacă pică sub 0.95, pa, la revedere, că nu vreau să-l țin până în regiunea de 20 de cenți aici, ok? Pe asta. Asta e un alt tip de risc, ok? Bă, ți-a picat atât de mult, ești în mijloc încă la un potențial, să zicem așa, închidere a unei potențiale inegalități. Asta ar fi un alt tip de monede. Și găsești asta în DIM, găsești asta în Manta, în zonele astea, okay? Manta, Saga,
același lucru, momentan nu, dacă ăsta e bottom, v-am mai explicat cum se face, ai prima urcare, dacă vine aici face dublu subsol sau minimul urcare peste range-ul ăsta și o să-l observi dacă se întoarce înapoi spre nivelul de 1.09, atunci îți dai seama că crește șansa ca să fie bottom-ul aici și să faci o expunere spre regiunea de expansiune 1.5, poate până regiunea de 1.9, aici regiunea asta superioară, aici pentru Manta. Anta n-ai o structură reală aici pentru Manta, nici pentru Saga, ok? Nici pentru Saga n-ai, aici 1.38 același lucru, atâta timp când nu reiei 1.51, poți să te aștepți la întoarcere aici, dacă vrei să poziționezi ceva, te-ai putea gândi la regiunea de $1, riscul până în 0.85, pică regiunea asta, papa, la revedere, deoarece are mult de tras față de celelalte care n-au atât de mult până la închiderea inegalității respective, okay? Cum are Manta, cum are DIM, cum are Saga, cum au toate astea. Și mai e una care se numește DOT sau Filecoin. Dar asta e din garda veche. Asta e din garda veche. Și asta au o structură, dacă te uiți aici, au o structură că poate vrea zonele astea, sub regiunea de 5.45 până în nivelul ăsta de aici de 4.2. Asta ar fi structura ta, ok? Cu risc poate sub nivelul de 3.3. Aici pentru Polkadot ăsta mai are și aici o inegalitate în regiunea asta, te-a stat aici suficient timp, o monedă mai vechi. Dar poți să zici, bam, o structură aici, ok? Poți să-mi ia mai acumulat aici, mai acumulat aici, mai acumulez aici și apoi dacă atinge 15, 22, papa la revedere, dacă atinge 30, papa la revedere pentru el. Poți să te gândești și așa, ok? La chestii de genul ăsta, dar expansiunea poate să fie mai mică de la ceva Polkadot decât Arbitrum, decât ZK Sync, decât ENA, decât celelalte. Adică, na, și riscul un pic mai mic, că zici că, bă, nu e atât de volatil cum ar fi ZK Sync, dar și expansiunea un pic mai mică în caz că vine perioada respectivă de expansiune, sau Filecoin. Aici. Acum, voi vă uitați, analizați, vedeți ce vă atrage atenția, dar și la Filecoin la fel. Dacă ne uităm la Filecoin aici, similar cu Polkadot, cât de cât structură 3.2 ar fi 3.3, 3.2 până la nivelul de 2.4 aici, în zona asta de acumulare pentru Filecoin de aici, ok? Deci v-am zis câteva la care mă uit destul de atent și din garda veche și din garda nouă pentru ceva poziționări, fie swing, fie termen median, nu neapărat termen lung, ok? Nu neapărat termen lung, median cât de cât, în unele deja am poziționări. MPC intră în aceeași categorie cu DIM, cu Manta, cu toate cele, ok? În același categorie de risc aici. Se încearcă un bottom, dar nu știu neapărat unde ar putea fi în zona aia de risc a ta, dacă vrei să-ți asumi ceva la ea. Atom în aceeași gardă cu Polkadot, sub zona de 5.5, sub zona de 6 de fapt, în aceeași gardă cu Polkadot. Okay. SEI în garda cu Axelar, cu TIA, cu toate cele, același lucru pe SEI. Același lucru ar fi nivelul ăsta, 0.22.16 aici, ok? În zona asta. Bam. Pentru a încerca ceva magie. Dacă e bottom-ul aici, multe încearcă. Dacă te observi la Manta, la DIM, până și la SEI, până și la TIA, minim, maxim, acum se joacă, săptămâna viitoare. Minim în urcare. V-am zis de obicei cum se întâmplă. De asta v-am zis, nu vă entuziasmați, că cel mai probabil vom vedea corecția. De cele mai multe ori vedem asta, dacă e bottom-ul, minim în urcare și o să vezi asta. Ok? Reia regiunea de 0.3, bottom. Și aici poate mai puțin mai sus, nu e nicio fel de problemă, deoarece vor mai expansiune masivă. Dar trebuie piața să-ți confirme că există cumpărători aici. Să nu fie cum a fost aici, știi? Adică, bam, picat, a urcat, s-a întors aici, în regiunea asta, n-a putut să urce peste nivelul ăsta, pa. Ok? La fel și aici, bam, n-a putut, a pierdut nivelul ăsta, ba, la revedere. Și aici la fel, nu știi încă dacă e bottom-ul. Okay? Vrei să-ți confirme piața că există cumpărători când revine în regiunea asta de low. Ok, bun. FED. Asta au fost ceva super chat-uri, mă uit imediat să văd dacă există ceva aici. Nu știu dacă e vreun moderator, dacă nu mă uit eu separat. N-avem astăzi moderatori, toată lumea în vacanță. Fetch. Da, Fetch, același lucru, până când urcă peste 1.52, încă poate
103, 77, 70, regiunea asta de aici. Nu e încă. Dacă te uiți la 100 EMA, pare că țipă spre 100 de EMA pe weekly, adică nivelul ăsta de sub 0,93. Încă nu. Trebuie să ia măcar zona asta de aici ca suport, de 1,53. Peste 1,53 vorbim de bottom. Peste 1,53 vorbim de bottom și nivelurile de 2,6 până în 3, până în 4, 5 plus. Până atunci, încă nu. Ok? Încă nu. Nu e acolo încă. Nu este acolo încă. Vedem săptămâna viitoare când vine și Jerome dacă e ceva. E Goldul. Atom ce șanse mai are? Similar cu Polkadot, în aceeași categorie, dar dezamăgire, destul de clar. Dezamăgire pentru Polkadot, și pentru Polkadot și pentru Atom, în aceeași gardă. Dezamăgitor ca și performanță, ok. A stat bine de fapt Atom a stat bine în bull, în bear, dar în bull nimic. Gold ceva volum aici, în regiunea asta, la fel, îți încearcă o confirmare aici de minim în urcare. Foarte important nivelul ăsta, de 32 și un pic aici pentru E-Gold, sau dacă se întoarce aproape de nivelul ăsta, ai minim aici, minim în urcare aici, mai vrei încă unul sub 30 un pic, adică nu mai vrei să te atingi de nivelul ăsta de low. Pare că și ăsta va găsi o corecție în perioada viitoare înapoi, poate spre 29 sau un pic sub 30. Dar ai vrea de aici ceva suport. Tot pare că ți încearcă un bottom mai devreme sau mai târziu. Chiar dacă face minimum în urcare aici, minimum în scădere, sub regiunea asta. Tot bottom îl consider și o să mai cumpăr range-ul ăsta. Între 23 și 14-15 pentru E-Gold. Sol ETH arată bine pentru Solana, arată bine în continuare pentru Solana. Aproape de all-time high. Aproape de all-time high. Aici. Ți-ai invalidat acest head and shoulder sau ce vrei să zici tu, atât ce a urcat peste 0.41 și 0.49 aici. Ar fi fost o validare frumoasă nivelul de 0.033. Aici ai fi avut validarea că ăsta probabil se întoarce nivelul ăsta de low. Până acum nu. Pare că îți mai face încă un all-time high și vedem de aici dacă găsești ceva corecți. Bearish ar fi în momentul de față sub 0.49, sub 0.041 și vedem mai departe ce se întâmplă. Pare că din nou va găsi o corecție în perioada viitoare, după cum arată pe termen scurt, măcar în nivelurile astea de jos. Ondo, da, Ondo este una dintre acele monede la care mă uit atent, dar nu vreau să intru în top. Arată bearish, okay? Arată bearish, arată distribuție în nivelurile astea. M-ar interesa 0.6, mai repede m-ar interesa un 0.49, nivelul ăsta de aici m-ar interesa destul de mult pentru Ondo. Aici nu mă interesează Ondo, prea sus. Aș vrea discount la Ondo. Arată un pic bearish, pare că vrea corecție mai departe. Nu m-aș atinge aici de Ondo, mi se pare risc prea mare, pentru mine risc prea mare aici pentru Ondo. Nivelul aici ar fi mai bine. La fel și Mantra. Bearish și Mantra aici, pare că se va întoarce, ar fi frumos 0.76-0.6 pentru Mantra, vreau să văd și weekly-ul, da, pare reversal spre regiunea asta de jos, mai devreme sau mai târziu pentru Mantra, bearish, ok, bearish, măcar cred că săptămâna viitoare vedem 1.03, poate până în 1.94 pentru Mantra aici. Bun, mai verificat și butonul de like dacă vă place. Dacă vă place aici îl găsiți. Ne mai uităm și la Heart și cred că ieșim. Mai facem una, două și cred că ieșim, dar verific imediat să văd dacă am ratat ceva analize pe Super Chat. Aveți aici 834, poate ducem în 900 până la final, ar fi extraordinar. Între timp verific aici Super Chat-urile ca să nu mă înjure lumea pe activitate imediat. Avem așa, Welcome to the Moon, Greg, avem de la Iospy analize pe Rio. Rio ne uităm aici, mersi Iospy pentru că ai mai dat încă un 25. Rio și părere proiect, ne uităm Rio pe Real All Assets și Teodor, Welcome to the Moon. Bun, hai suntem pe Rio, Rio deja e Neiro. Rio, intră în zona aia de Real Assets, care, da, nu cred că și-a spus ultimul cuvânt, la fel ca Mantra, la fel ca Chainlink, la fel ca Ondo, intră în aceea zonă. Ok, hai să ne uităm. L-a listat Binance pe Rio, nu l-a listat încă Binance aici. Rio, unde m-ar interesa Rio? Asta ar fi întrebarea. Vreau să văd și cu MXC are... MXC, bun. Berry și Rio, da. Vezi, Rio deja a rulat foarte, foarte mult, adică s-a tranzacționat în 12 cenți, s-a adus până în 3. Foarte greu să intru aici, Dacă mi-aș asuma ceva risc pe Rio, care arată bearish în momentul de față, ar fi 0.7805 nivelul ăsta. Okay.
Aici mi-aș asuma ceva risc perios și cred că de aici aș putea avea ceva gain-uri din nivelul ăsta perios. Chiar dacă face asta și apoi se duce mai jos, tot aș avea ceva gain-uri aici perios. Okay? Dar din nou, aici, nu. Bearish. Okay? Atâta timp cât Rio nu rea regiunea de 1.43 ca support, bearish. Probabil target 0.7705. Azi suntem și la oscilatori. Vreau weekly-ul. Da, weekly-ul la fel. Pare că merge spre nivelul ăsta de jos, la fel și stocastic pare că se întoarce nivelul ăsta de aici. Bearish, volumul nici cel nu mai e acolo. Proiect decent, numai că deja ți-a avut un raliu foarte, foarte mare aici. Aș vrea cât mai aproape de regiunea aia de aici, 78.6 aș vrea, 88.6 aș vrea. Da, nivelurile astea de aici le-aș vrea, între 0.48 și 0.7 dacă mi-aș poziționa ceva. Dar bearish momentan pe Rio. Aștept să intre în 14 și 23, nu neapărat. Dețin e-gold. Ultima oară cred că am luat în 20 și un pic, nu mai țin minte. Nu-l aștept neapărat în regiunea aia și nu cred că probabilitatea e să se ducă sub 20, dar ar putea fi un scenariu, nu neapărat probabilitatea. Probabilitatea încă e în favoarea taurilor să-ți creeze un bottom peste 20, că mai retestează 28, 25, 20, rămâne de văzut. Dar dacă nu, vedem, oase cheat poate să-ți dea încă un minim sub regiunea respectivă. Dar da, o să fiu cumpărător acolo. Uite cum arată daily-ul pe Rio, bearish. Ca asta să fie bottom-ul, trebuie să-ți țină regiunea de 0.96 și apoi să-ți rea 1.49 și atunci putem vorbi de bottom, dar până atunci bearish. Cu plăcere, Eddie, cu plăcere, much love. Egredăm mai întâi la 10 și apoi la 0. Da, încă aștept să văd dacă acceptă lupul de pe Wall Street. Dar nu cred că vrea. Nu cred că vrea. Pariu în favoarea lui, desigur, pe probabilități matematice, nu neapărat de piață, ca să fim serioși. Matematice, probabilități matematice. Cosmin Oxford, much love, mersi că ai intrat. Ce mai vreți să analizăm aici? O Solana, presupun, înainte să ieșim. Solana și un pic bursa americană, așa, Solana, bine tată, bine, acolo cu Bitcoin. Acolo cu Bitcoin Solana, bine, încă are parte de iubire aici, atât timp cât menține 165, bine, ți-a retestat week-ul ăsta și mai departe. Ne putem așa, la fel ca la Bitcoin Solana, să testeze 200 iarăși săptămâna viitoare aici, bine. Atâta timp cât, hai să mergem pe time frame-urile mai mici, atâta timp cât Solana ține 171, time frame-urile mici a fi 178, dar atâta timp cât menține 165, bullish. Unde mai vreau să retrag Solana, că mai am, dacă știți portofoliu, știți că mai am Solana, ar fi, da, bine, ar fi 400 pe o retragere un pic mai mare, dar la nivel un pic mai micro, peste 250, un pic peste all-time high, până în 335 ar fi interesant de retras. BNB-ul, care se ține extrem de bine, iese și CZ din pârnaie luna viitoare. Much love, Adelin, much love, mersi. BNB-ul aici, care s-a ținut extrem de bine până și pe bear, arată așa. Îți dai seama că ăsta, odată ce va veni zona de bull și lichiditate plus arderile care sunt pe monede trimestrial, ai putea să-l vezi ușor între 983 și 1500-2000, unde aș vrea să scap de ceva BNB, dar termen lung încă are bună aici use case pentru BNB. N-aș vrea să rămân fără BNB long term neapărat. ULD, aș vrea să ies un pic din ULD. Vedem dacă mai îmi dă oportunitate să ies mai sus, gen nivelul de 3.42, să mut în mantra sau altceva. Vedem, sunt ceva speranțe aici, atât timp cât ține de 0.2, poate mai încearcă regiunea. Sunt ceva speranțe de un bottom aici pentru ULD. În nivelul ăsta, pentru un repump în nivelul de 4.2 măcar. Nimeni nu se pune cu Daniel să distruge toți lupii din țară, dar na, prima dată să meargă la Bușteni să se ocupe și de problemele urșilor, apoi și urșii din cripto. Mersi. Arweave, da, ne-am dat de mult pe Arweave aici, mergem și pe bursă și încheiem aici, ne auzim miercuri, un live epic, un live epic. Bearish un pic Arweave aici, până când nu reia 35-40. Dacă mai atinge regiunea asta o să mai retrag un pic bearish aici. Pare că ar vrea termen scurt înapoi în 26. Dacă ne uităm și la weekly și ăsta un pic bearish aici. Nu prea place ce văd.
Trebuie să rea neapărat 38 ca să vedem ceva bun aici de la R-Wave. Bun, hai să mergem și pe bursă un pic, să vedem ce se întâmplă aici. Vedem pe ETF-uri. Pe ETF-uri arată bine ETF-ul de la Bitcoin față de ETF-ul de la... Arată bine. Arată bine. Aici arăta mai puțin bine. Aici arată bine pentru expansiune ETF-ul de la BlackRock Bitcoin, dar ETF-urile de la ETH, un pic de remontadă așa aici. Un pic de remontadă așa aici, vedem luni. Dar pare și aici, pare că ar încerca să închidă din inegalitățile astea din 25, asta ne însemna Ethereum 3500, nu săptămâna viitoare, sau măcar spre 3500 de aici. Vezi că aici ceva volum de buy, există cerere. Cerere există. Hai să vedem pe Stonks, dacă ne uităm un pic. Coin. Na, încă binișor. Atâta timp cât menține 200, încă bine. Batem aici pe NIO. Încearcă, ce-i drept. Încearcă cât de cât nivelul ăsta cu minimul urcare. Încearcă. Asta ai vrea să vezi. Acum ne-am putea entuziasma cu batem doar peste 4,91 aici. Vedem săptămâna viitoare. Palantir. Extrem de bine în continuare Palantir. Palantir, long term, nu știu. Îmi place, dar am zis 100 plus Palantir aici. În ce e băgat contracte guvernamentale și alte chestiuțe, nu cred că are cum să nu ajungă spre regiunile astea. UiPath încearcă, am văzut că a vândut Cathy Wood niște UiPath, încearcă un bottom aici, dar nu știu dacă neapărat îl va face acum. S&P-ul trebuie să țină 5362, aproape de target, vă ziceam că probabil va mai avea un, da, aproape de target, încă nu-i pun cruce, v-am zis teoria mea despre S&P, am mai putea vedea un all-time high și de-abia apoi ne putem face probleme, la fel și Nasdaq-ul. Nasdaq-ul aproape și ăsta, poate săptămâna viitoare va atinge 18.400, vedem aici pentru Nasdaq. Aici vedem săptămâna viitoare ce și cum. Nvidia, spre un top clar, mai devreme sau mai târziu, poate mai împinge o dată să mai vând ceva aici Nvidia. DXY-ul nu e prea amenințător aici pentru piață, sincer. Nu e atât de amenințător. Chiar pare că în discursul lui Jerome se va tranzacționa mai jos cu timpul. Tesla, da, un picaj aici pentru Tesla a ajuns din nou la zona asta de rezistență, un picaj. Bearish ar fi închidere sub 208, momentan încă luptă, cred că săptămâna viitoare va face un bounce. Că atinge regiunea de 200 și un pic, cred că va face un bounce înainte de orice, dar bearish un pic, poate un pic de continuare spre nivelurile alea de jos pentru Tesla, gen nivelul de 207 până în 204 în prima fază cu bounce. Aur versus BTC. Da, pare că ăsta formează un dar totuși bearish aur versus Bitcoin aici long term. VIX-ul, volatilitate, vedem săptămâna viitoare. Săptămâna viitoare, desigur, ne uităm pe calendarul economic imediat, avem chestii multe. Dar înainte de asta, ce mai fac comoditățile? Porumbul cade, da, hai cu nivelul ăsta de aici, încă e în cărți. Asta zic, încă nu văd neapărat, vezi, bottom-ul aici. Mă uit foarte atent la porumb, încă nu-mi dă acel bottom acel top pentru bursă încă. Aici aș fi foarte atent, de 351-306 reacția pe porumb. Și pe grâu, care încă nu-mi dă, uite cum arată grâu, adică moare, pur și simplu moare grâu aici. Moare, cum ne așteptam să moară aici grâu. Moare în continuare. Aici ne putem face ceva așteptări de la grâu. Potențial subsol, dar probabil bounce în primă fază, probabil 2025. Poate batem anul ăsta și 2025 zonele respective. Pare că mergem, dar nu pare că e acolo. Am câțiva indicatori, ne uităm mereu la ei, dar nu pare. Bonds, TLT-ul la fel. O mică urcare, dar posibil să întoarcă în range-ul ăsta înainte de orice. US10 aici pare un pic în picaj, clar că e spre un top. Se poate uita și US2 același lucru. Aici vreau să văd și inversiunea. Yield curve-ul. Da, mergem spre zona aia. Teoria mea e că da, probabil o să avem un cross aici în următoarele luni. Poate până mandatul lui Trump, dar cred că o să fie fake-out. Fac ceva de genul ăsta și de-abia apoi în 2025 o să reia și de-abia apoi o să facă chestia asta. Adică toată lumea se uită la asta acum, când o să fac aici cross-ul la nivel pozitiv, toată lumea o să zică recesiune.
Și apoi o să întâmple asta, cel mai probabil. De-abia apoi, 2025 o să vedem asta. Și pe zona asta de aici o să fie bluff top. Bun, altceva, nu cred că ar trebui să mai analizăm aici. Am zis că ne mai uităm la un hard înainte să ieșim. Luați longuri pe greu sau pe porumb? Ambele, dar nu acum. Nu acum, am zis zonele care ar trebui văzute dacă te interesează greu și porumb. Hard 008 a atins regiunea asta, a făcut bounce. Acum vrem să vedem că formează un bottom aici, hard, între 008 și 006 și apoi sărea 013 și atunci da, aici taurii ar putea fi entuziasmați pentru a rula 3, 4 regiunile astea superioare de aici până în 5, poate 6, range-ul ăsta. Cam asta înclin momentan, dar vreau să văd ce se întâmplă aici. Vreau să văd că buyerii vin momentan. Am văzut că au venit. Vrem să vedem ce se întâmplă de aici, sărea 1-3 pe hard. Bun, cam atât pentru astăzi. 3 ore și 5 minute, domnilor, într-o duminică. Nu plecăm nicăieri. Consider o perioadă bună de poziționări. Faceți-vă temele acum. 2, 3, maxim 4. V-am explicat structurile. Nu să zici că nu le aveți. Să nu veniți peste o lună 2-3, când vom vedea probabil urcări, să veniți să ziceți n-am poziționat nimic să cumpăr acum, ok? Că atunci nu e ce trebuie. Acum este ce trebuie, cel mai probabil, cu un risk management. Că nu știi ce face piața, ai risk managementul și ăla în view-ul tău, adică nu cumperi fără a te gândi că prețul poate să meargă mai jos de regiunea respectivă. Crezi că e o mișcare bună să mut din sol în ETH? Momentan nu. Momentan nu. Uite-te foarte atent la acel grafic ETH versus zi Solana. Dacă vezi ceva probleme acolo, de-abia atunci te poți gândi. O să ai timp cel mai probabil. A vorbit Daniel, Nio își caută bottom, corect. Toate astea chinezești își caută bottom. Ok, aveți aici butonul de like, dacă vă place. Din nou, toate chestiile aveți aici. XFI-ul, platformă de tranzacționare românească aici, imediat vă arăt XFI. Imediat. Îl aveți jos, puteți să o testați, să vedeți dacă vă place și este pe placul vostru, arată. Așa de generația 3, bam. Eu cumpăr de cel mai multe ori cu cardul, folosesc XFI, am niciun fel de problemă. Foarte tare partea de rewards, program research, 3, toate cele. Aveți aici, desigur, și NordVPN. Dacă nu aveți NordVPN și ați vrea, nimeni nu vă bagă pe gât, dar eu am de mulți ani de zile NordVPN și îl folosesc. Ok. NordVPN îmi place, mă duc în aeroport, chestii pentru a vizualiza și alte zone decât cea în care mă aflu. Folosesc NordVPN, l-aveți și pe ăsta aici cu reducere. Aveți și eToro aici, ok, pentru acțiuni și ETF-uri, folosesc mai mult pentru ETF-uri. Eu vă zic exact la ce folosesc și ce nu cumpărat de multe acțiuni prin eToro, dar cumpăr ETF-uri în mare parte prin eToro. Aveți aici Binance-ul pe care îl folosesc destul de constant, la fel și Bybit, ambele pe partea de tranzacționare. Tranzacționarea va fi pe Patreon săptămâna viitoare, marți, ok, deci marți zona tranzacționare. Mâine avem mega market update-ul, o să puteți lăsa ce comentarii vreți voi să analizați undeva la 2 ore de live. Cel mai probabil mâine, în jur de ora 3 jumate, ora Olanda, să însemna 4 jumate ora României. Și miercuri avem live aici pentru toată lumea cu FOMC și cam atât. Cam atât, plus niște short pe care o să le mai pun ce s-a întâmplat cu Trump. Loviți butonașul de clopoțelul dacă vreți, desigur să fiți notificați. Bun, eu am știut dintotdeauna că Trump se uită la tine pe live, așa pare. Bun, cam atât, ne auzim în următorul. Stay tough, much love. Welcome to Bunny, the move
investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca cum a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia de la capăt. Două, trei vorbe, bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe! Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atâta tot. Nu mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajungea.